Să rog mâine și bună ziua, stimați invitați și invitate și invitați. Bună ziua, dragi colegi consilieri. Dau drumul la dispoziția numărul 113 din 23.3.2016 privind convocarea în ședință publică ordinară a Consiliului Local pentru ziua de 29.3.2016. Primarul orașului Dărmănești, din județul Bacău, în termenul dispozițiilor articolului 39, articolul 63, alineatul 1, litera E, articolul 68, alineatul 1 și articolul 115, alineatul 1 și litera A, din legea numărul 215/2001, privind administrația publică locală, republicată și cu modificările și completările ulterioare, dispune articol unic. Se convoacă în ședință publică ordinară Consiliul Local al orașului Dărmănești pentru ziua de 29.3.2016, ora 12, la sediul primăriei, având următoarea ordine de zi. 1. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local. Inițiatorul proiectului, domnul primar, avizează Comisia Buget Finanțe. 2. Proiect de hotărâre privind închiderea exercițiului bugetar pe anul 2015. Inițiatorul proiectului, domnul primar, avizează Comisia Buget Finanțe. 3. Proiect de hotărâre privind atribuirea în folosință gratuită a unor terenuri pentru construirea de locuințe proprietate personală în conformitate cu dispozițiile legii numărul 15/2003. Inițiatorul proiectului, domnul primar, avizează Comisia de Urbanism. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea prețului de închiriere a concasorului aflat în proprietatea SC Milea SRL. Inițiatorul proiectului, domnul primar, avizează Comisia Buget Finanțe. 5. Proiect de hotărâre privind modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 13 din 13.2.2015 privind aprobarea închirierii pajiștilor aflate în domeniul privat al orașului Dărmănești. Inițiatorul proiectului, domnul primar, avizează Comisia Buget Finanțe. 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea modelului de contract pentru agenții economici, instituții publice și a decontării de către ADIS Bacău la tariful unic de 317,73 lei per tonă, fără TVA, pentru colectarea deșeurilor municipale, atât din mediul rural, cât și din mediul urban. Inițiatorul proiectului, domnul primar, avizează Comisia Juridică pentru Administrație Publică și Comisia Buget Finanțe. 7. Proiect de hotărâre la patrimoniul ADIS Bacău. Inițiatorul proiectului, domnul primar, avizează Comisia Buget Finanțe. 8. Proiect de hotărâre privind stabilirea cotizației pe anul 2016 la patrimoniul ADIP. Inițiatorul proiectului, domnul primar, avizează Comisia Buget Finanțe. 9. Proiect de hotărâre privind modificarea organigramei și statutului de funcții al aparatului de specialitate al primarului, începând cu 1.04.2016. Inițiatorul proiectului, domnul primar, avizează Comisia Juridică. Avizează Comisia Juridică pentru Administrație Publică. 10. Proiect de hotărâre privind organizarea rețelii unităților de învățământ preuniversitar de stat din orașul Dărmănești pentru anul școlar 2016-2017. Inițiatorul proiectului, domnul primar, avizează Comisia Juridică pentru Administrație Publică. 11. Proiect de hotărâre privind reorganizarea serviciului voluntar pentru situații de urgență. Inițiatorul proiectului, domnul primar, vizează Comisia Juridică. Și 12 diverse. Domnilor consilieri, supunem aprobării ordinea de zi pentru astăzi. Cine este pentru, vă rog? Vă rog să vedeți împotriva. Se abține cineva? În unanimitate, dacă putem începe cu punctul 5... Un pic. Vreau să avem două procese verbale. Să le supunem la vot ca să nu mai avem probleme. Avem procesul verbal din 29.02.2016, la ședința din 29.02.2016. Toți colegii au avut la mapă procesele verbale. Vă rog să supunem aprobării procesul verbal din 29.02.2016. Cine este pentru, vă rog?
Se abține cineva? Împotriva? Nu, nu am invitatea de grup. Procesul verbal din 2 a 2 2016. Vreau să-l supunem și pe ăsta la vot. Cine este pentru? Abțineri? Împotriva? Domnul Buzatu, împotriva. Mai e cineva împotriva? Nu am văzut pe altcineva, da? Da. Mulțumesc. Domnul Buzatu, vreți să-l discutăm acum sau să o amânăm la diverse cazuri? Domnul consilier Buzatu, cum propuneți? La diverse. Ok, foarte bine. Mulțumesc frumos. Da. Acum, ce punct ziceați dumneavoastră, domnul? 5, pentru că sunt persoane care interesează pajiștele și punctul 5 e un punct care nu mai discutăm astăzi. Da. Da. Cu permisiunea dumneavoastră, domnilor colegi, domnul primar propune să începem cu punctul 5 de pe ordinea de zi, deoarece avem invitați care sunt interesați de acest punct. Sunteți de acord? Da. Mulțumim frumos. Dau citire încă o dată punctului 5 ca să... Punctul 5 este proiect de hotărâri pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 13 din 13.02.2015 privind aprobarea închirierii pajiștelor aflate în domeniul privat al orașului Dărmănești. Dumneavoastră, comandă... Haideți să vă explic câteva aspecte de ordin legislativ care ne permit nouă Consiliul Local să modificăm taxa de închiriere. Știți că taxa de închiriere a fost aprobată în ședința din 13 februarie 2015, o taxă de 380 de lei per an per hectar. În august 2015 a fost publicat Ordinul 571 pe 2015 al Ministerului Ordin Comun, al Ministerului Agriculturii și Dezvoltării Rurale și al Ministerului Dezvoltării Regionale și Administrației Publice. Prin acest act normativ s-a modificat Ordinul 407, în baza căruia am încheiat noi contractele de închiriere a suprafețelor de pajiște aflate în domeniul privat al orașului Dărmănești. Și prin acest act normativ se precizează că prețul închirierii se stabilește conform dispozițiilor articolului 6, alineat 3 și 4, din normele metodologice pentru aplicarea prevederilor ordonanței de urgență a Guvernului 34 pe 2013. Și în norme se prevede normele, modificarea la norme a apărut după ce noi am adoptat în Consiliul Local hotărârea numărul 13. Și în norme se prevede că nivelul minim al concesiunii respectiv închirierii se stabilește prin diferența dintre valoarea ierbii disponibile pentru animale, deci valoarea ierbii disponibile și valoarea totală a cheltuielilor cu implementarea proiectului de amenajament pastoral respectiv. Investiții materiale, lucrări anuale prevăzute în acesta cu respectarea prevederilor legale în vigoare. Deci nu mai e aspectul acela că noi să stabilim în funcție de masa verde, valoarea masei verzi, fără a avea în vedere valoarea cheltuielilor pe care cel care închiriază le face pe pășunea respectivă. Este obligat să le facă. Și este obligat. În forma amenajamentului, da. Silvopastoral, da. Și, deci, după ce a apărut acest ordin 571, s-a modificat și ordinul 407, care spune că se aplică această prevedere conform căreia prețul este stabilit în funcție de diferența dintre valoarea masei verzi disponibile pentru pășunat și valoarea cheltuielilor care se fac cu implementarea amenajamentului. Deci taxa va fi diferența dintre aceste sume. Am discutat și cu directorul Camerei Agricole Bacău, domnul Aichimoaie, care ne-a spus că nu este nicio problemă în a reduce taxa de închiriere, pentru că este în competența Consiliului Local și din moment ce a apărut o prevedere nouă de ordin legislativ, ne putem prevala de acest aspect și putem să o reducem. Am discutat și la APIA, contractele merg în continuare și noi vom face la contractul inițial un act adițional în care precizăm modificarea cu privire la prețul închirierii. Întrebarea mea este dacă vom ajunge la o sumă, calculăm o sumă, 3 hectare, da. Care va fi mult mai mic, vănesc, decât ceea ce s-a stabilit atunci de către Comisia Buget Finanță. Aceea sumă este pe hectare și pe islazul la Dărmăneasca și pe islazul la Nimira? Sau în funcție de zonă? Deci fost în funcție de zona respectivă, da? Noi am intrat și poate să de la direcția articolului cu clasele de bonitate ale terenului. Intră și cheltuielile de întreținere și amenajările acelea sunt diferite. Da, Nemira, pe Zidra, asta este pe pășunea de pe Cărvoaia. Cheltuielile sunt diferite, dat fiind faptul că sunt suprafețe.
cu vegetația arbustivă, trebuie chiar scoas din rădăcini această vegetație și sunt pășuni unde nu mai trebuie să tai feriga sau ce mai e pe acolo. Deci nu ai, nu ai lucrări de aceeași anvergură. Sunt lucrări diferite. Lasă mai referit. Da. Doamna Mititelu, vă rog. Ce votăm noi azi? Un nou proiect? Am avut discuția numai pe... Numai discuția pe această temă. Urmează să ne întrunim cu Comisia de Specialitate Buget Finanțe și să stabilim pe zone prețurile de închiriere. Dar am vrut să vă prezentăm aspecte de ordin legislativ care permit Consiliul Local să intervină cu privire la reducerea taxei de închiriere a pajiștilor. Deci, încă o dată, astăzi votăm amânarea acestui proiect, da, ca să-l aprobăm în eventualitatea în care calculele vor fi făcute, da, și acceptate. Da. Doamna consilier, de astăzi, astăzi a intrat pe ordinea, de începând de azi, intră în aparatul de studiu al primăriei, pentru dezbatere și stabilirea pentru viitor, pentru nouă ședință, probabil, da, când se va veni cu un preț și atunci vom aproba prețul pe hectar. În momentul ăsta doar ni s-a prezentat informativ, că intră, da, informativ, că intră în dezbatere acest subiect. Deci, faptul că era pe ordinea de zi, da, trebuia să atingem acest punct, da, de pe ordinea de zi, dar nu votăm astăzi nimic, se va întâlni Comisia Buget Finanțe, va întocmi proiectul de hotărâri pe care va fi adus la cunoștință. Amenajamentul se va pasă la aici. Deci aici trebuie informare. În momentul în care scrie proiect de hotărâri și noi îl votăm, categoric trece. Dar pe mine mă interesează valoarea, valoarea la care se ajunge și, deci, încă o dată, eu mai vreau de cap. Azi la, vremea când a fost stabilită ordinea de zi, ne gândeam că vom reuși să încropim proiectul. Ajunge să calculați. Și n-a fost timpul. Deci, îl amânăm. Da. Domnul consilier Buzat. Da. Vreau să vă întreb dacă s-a făcut ceva în legătură cu amenajamentul silvopastoral. Da, da. E în lucru. Spune doamna Titu, dacă când trebuia să vină amenajamentul silvopastoral și de aia s-a băgat pe ordinea de zi. Nu a ajuns la timp acest amenajament și atunci nu mai îl luăm în considerare subiectul ăsta ca și vot pentru preț. Dar între timp a venit acest amenajament și în funcție de acest amenajament se va stabili prețul pentru viitoare ședință. Este care atunci va intra pe ordinea, da, de zi spre a fi votat. E important amenajamentul în stabilirea prețurilor și niște prețuri rezonabile. Acum, poate trebuia să avem și noi informația cu privire la faptul că poate fi dat prețul. Să ne dați ordinul, legea, da, care permite acest lucru. Da? Și stau să mă întreb, ordinul acesta spune că poate fi modificat, dar având în vedere că, mă rog, Consiliul Local a votat deja un preț și a derulat o procedură de licitație, de un an de zile contractul a funcționat, nu știu dacă mai putem modifica, trebuie să găsim alte soluții pentru contractele, da, respective. Dar nu avem ce altă soluție să găsim decât act adițional. Că noi nu putem rezilia contractul. Dacă reziliem contractul, oamenii au primit o subvenție pe 2015 și o dau înapoi să fie subvenția. Eu am discutat și la APIA. Acum, dacă atunci a fost stabilită o taxă atât de mare, de ce să nu încercăm să venim în sprijinul crescătorului de animale, da, și să... Instrucțiunile au vrut după ce am zis. Și eu, să găsim soluțiile corecte. Da, soluțiile corecte. Și în avantajul dumneavoastră. Una din propuneri de genul ăsta a fost chiar de la dumneavoastră, domnule. Da, deci am intrat pe o linie bună. Ca să liniștim crescătorii de animale, vreau să vă spun că am făcut o simulare a prețului și va fi undeva 30% din suma totală. Aici se va ajunge. Suma exactă nu putem, da? Am făcut numai o simulare. Ca să știți, nu mai are rost să discutăm pe această temă. Și la ședința Comisiei de Specialitate putem, da, să chemăm și celelalte comisii. Poate să vină și celelalte comisii, nicio problemă. De aici încolo? Retroactiv nu. Ce a fost, a fost. Numai. E contract încheiat. Deci la contract nu avem act adițional la acest moment ca să putem spune că operează pentru trecut. Mai vorbim din 2016. Din 2016. Da. Deci, numai două cuvinte aș vrea să vă spun, din punct de vedere legal, deci nu este corect.
proiect și nu se poate anula niciun contract și nu se poate anula nicio licitație. Dar dacă dumneavoastră vreți ca să fie totul în regulă și să funcționeze conform legii, trebuie să anulați contractele pe anul ăsta și să faceți licitații din nou. Pentru că unii au beneficiat de aceste priorități prin prețul care l-a făcut atunci. Să practica asta cândva la Rom Silva. Venea efetul și dădea 2000 de ani, iar ceilalți dădeau cât puteau să dea. Și atunci efetul câștiga, dar el nu plătea niciodată. Exact asta se întâmplă acum. Eu am făcut așa un pic, am fost pe Islandu să văd cam cum arată, domnule, dacă totuși s-a făcut ceva, să văd cum arată zona pe unde oamenii au făcut lucrările respective. Dacă vă interesează cum arată o zonă de pășune, eu vă invit pe dumneavoastră să vedeți unde au fost numai spin și tufișuri și acum să vedeți că nu este decât numai trifoi și iarbă și a ieșit o frumusețe. Dar pentru aia a trebuit bani investiți. Iar pe izlazurile noastre nu am văzut să fac nimic. Și din câte mi-aduc eu aminte, s-au mai cheltuit tot pe izlazurile noastre vreo 38 de miliarde. Și nu ai un izvor, o adăpătoare ca lumea, nu ai drumuri de acces, nu este nimic absolut. Iar acum, faptul ca să rămână așa, fără licitație nouă, înseamnă că unii au fost facilitați din cei care au dat prețul, probabil că au fost și gândit de la început în acest sens. Că o să vedem, le reducem banii după aia. Banii, e clar, pe ce a fost anul trecut nu se pot reduce. Iar acum, ca să fie corect față de toată lumea, trebuie să faceți licitație din nou pentru atribuirea pășunelor pe anul ăsta. Altfel nu este corect. Analizați-o și o să vedeți că așa dă și așa scrie legea. Mulțumim, domnul Milea. Domnule primar, stimați consilier, când s-a luat în calcul această sumă exorbitantă care a fost, deci nu s-au ținut cont de anumite, probleme de pe izlaz, care sunt, de anumite zone, de anumiți factori, care masa verde practic lipsește. Prețul este exorbitant. Foarte multe lucrări au trebuit să fie, care le-am suportat din banii noștri. În al doilea rând, de la APIA, noi încă nu ne-am primit sumele, dar am făcut tot posibilul ca să dăm aia măcar 30% care au fost. Vă rugăm să țineți cont pe viitor, când se va stabili un nou preț, să fie un pic de negociere între părțile contractuale, între primării și noi crescători de animale, măcar să facem noi câțiva crescători, că nu o să vină toți în gloată aici să facem revoluții. Dar să fie 2-3 care se poate negocia prețurile actuale, care au fost foarte mari. Și, calculele care au fost făcute până acum s-au făcut în baza prețului care era înainte la APIA, deci erau 400 de euro pe hectar, care în timpul respectiv era un preț care era... deci nu se spunea, nu era discutabil prețul, era confidențial. Acum prețul este foarte transparent și este 175 de euro pe hectar dacă implică agromediu. Având agromediu, avem anumite obligații, anumite sarcini care ni se impun, în primul rând de la primărie, în al doilea rând de la APIA. Vă rog să țineți cont de aceste sarcini și să le luați în considerare spre un vot. Aș avea o întrebare la dumneavoastră. Da. Deci unul din crescătorii de animale, vă rog să vă prezentați, să vă știți cu cine avem. Da, mă numesc Bidiga Ionuț, din Brătulești. Da, vă felicit pentru afacerea dumneavoastră, crescător de animale. Da, acum, ce vreau să vă atrag atenția? Unul, nu este o dezbatere publică, este o ședință de consiliu. Deci nu putem vorbi toți. Noi am trecut, vrem să fim concedați. Nu, vă dăm dreptate, aveți dreptate ceea ce spuneți, dar vreau să vă mai atrag atenția că n-a fost o negociere, a fost o licitație. Dumneavoastră ați plusat de la suma care a cerut-o primăria la licitație, ați crescut sumele. Aici deci n-a fost o negociere. Aici vă contrazic. Deci licitații s-au făcut cu pășuni destinate
oi, deci oi, cu toate pășunile localității. Pășunile care au fost pentru bovine, deci nu s-au prezentat, n-am fost la licitații, pentru că nu am avut, au fost niște, trebuia să se facă o negociere directă. S-au făcut contract care ni s-a impus. Am fost forțați ca să-l semnăm pentru că, din împrejurări, deci nu de dumneavoastră, deci noi ca, ca crescători. Deci a trebuit să ne semnăm. Propunerea dumneavoastră, dacă ați sesizat, noi am venit în întâlnirea dumneavoastră a crescătorilor de animale, cu propunerea să reducem în funcție de legislație, dacă se poate și când se poate. Dar, dumneavoastră un pic să vorbim, vă rog frumos. Dar, dacă discutăm pe readucerea minte pe ce s-a întâmplat, nimeni nu v-a băgat pe dumneavoastră pe gât, să mă exprim mai plastic, îmi cer scuze pentru exprimare, pășunea. Dumneavoastră ați fost de acord. Ulterior v-ați dat seama că suma este mai mare decât posibilitățile dumneavoastră de a le suporta. Vă așteptați atunci, la momentul ăla, la sume mari, provenite de la Abia, care nu s-a mai întâmplat, s-a mai în momentul când dă o pășune în concesiune, nu trebuie să mergem pe ceea ce ne dă Abia. Noi trebuie să ne bazăm pe propriile noastre forțe. Ulterior, Abia vine în ajutorul nostru ca să îmbunătățească pășunea în favoarea animalelor sau crescătorilor de animale. Dar nu ca să ne achite nouă niște datorii față de pășune. Eu vă aici vă apreciez. La această stabilire de preț. Și atunci, în funcție de negociere, în funcție de... Tocmai asta. Principiile cotare. Se va stabili un preț, probabil, în comun cu dumneavoastră. Vă mulțumesc, domnul... Vă rog frumos. Domnule președinte din comisie, onorată conducere, domnilor consilieri și domnilor consilieri, stimați cetățeni. Mă numesc Mirel Gărel, sunt din Brătulești din Jos, sunt crescător de animale. Am venit la această ședință să ne exprimăm punctul nostru de vedere. Am ajuns la concluzia că o parte, nu toți, o parte din domnii consilieri nu mai reprezintă interesele cetățeanului și nu mai e, deci nu mai e practic jurământul care l-a dat, prin care își asumă responsabilitatea, domnule, voi fi în slujba cetățeanului și voi asculta toate problemele dumnealor. Cu părere de rău, vă pot anunța, am dat voi un moment, deci dacă m-am înscris, nu mă lungesc, dar am o rugăminte de domnul președinte, dacă mi-ați dat voie să mă înscriu la cuvânt, deci dați-mi voie să-mi termin subiectul pentru care m-am ridicat și după aia suport consecințele. Deci, referitor la contractul din închirierii prevăzut pășun private ale localității Dărmănești, conform legislației, dumneavoastră, Consiliul Local al localității Dărmănești este proprietarul acestor suprafețe, da? Bun. Iasă prin comisii, paracomisii, de specialitate și așa mai departe, să facem o paralelă între contractul 2009-2014 și contractul care este la ora actuală. De ce să fac paralela asta? Când ajunge aici la primărie și deschid acest subiect de contractul care a fost, omerta, totul i-a spus sub preș, dar nimeni nu știe răspunsuri evazive și răspunsuri politice. Pici principiu, pentru că o parte din foștii consilieri au profitat din plin de banii care s-au încasat de la APIA, ca să vă aduc și argumente ce vă spun. Deci localitatea Dărmănești este printre primele localități din județul Bacău care deține, conform caietului din sarcini, 1336 de hectare pășuni private. Bun. Hai să facem un calcul scurt și matematic. Ce se întâmplă? 1300, numai diferență de măsurători și așa mai departe. Înmulțit cu 400 de euro, că era o sumă, deci o sumă confidențială. La noi nu, totul e transparent, tot 150 de euro. Ce se întâmplă? Deci, îmi cer scuze că vorbesc tare, e un defect de-al meu. Deci, facem o matematică. 1300 înmulțit cu 400, îți iese 520.000 de euro pe an. Înmulțit cu 5 ani, cât o dura contractul, deci îți iese suma de 2.600.000 de euro, din care partea proastă,
și prin proasta gestionare a acestei suprafețe de teren prin care Consiliul Local este proprietar, care îi da prin regulament, prin hotărâri din regulament, și deci un act normativ, prin proasta gestionare, la bugetul local s-a încasat exact suma ridicolă din 0 lei. 0 lei, deci țineți minte ce vă aduc la cunoștință. Îmi dați voie să termin subiectul mai departe. Vă repet, nu suntem în dezbatere publică. Eu știu, știu atât. Deci m-am anticipat. Eu am încercat. Dar stați un moment ca să vă explic în final. Deci noi avem un demers făcut către domnul primar prin care am... Deci am cerut printre altele într-o ședință publică să ni se dea voie să ne apărăm interesele referitoare la acest contract de închiriere. Deci nu știu dacă suntem în afara legii. Eu încerc, scuze că dumneavoastră vă grăbiți, că așa e situația, dar să vă spun și știu că adevărul deranjează, știți ce se întâmplă? Aveți două avantaje. Eu nu am venit să fac... Da. Nu am venit să fac polemică, am venit să discut într-un mod amiabil, să dăm dovadă de maturitate și să cădem la un consens. Deci, eu, ca să fiu explicit, aveți un avantaj, totuși ocupați un scaun care totuși scârții, îmi cer scuze că vă spun realitatea, și al doilea avantaj, știți ce se întâmplă? A fost votat din noi, cetățenii care suntem o parte din noi aici, o parte suntem acasă, ca să ne apărați interesele. Și pentru două ore sau cât sunteți dumneavoastră aici, și mie mi-ar conveni să iau 3 milioane, dar eu nu vreau să mă victimizez sau să mă compătimez, că trebuie să vreau 50 de bidoane de lapte ca să mă încadrez în suma asta. Cu părerii de rău, dar să spunem lucrurilor pe nume. Să revin la contractul de închiriere care ne-a afectat. Nu știu, nu suntem toți, să crezi că nu suntem fermieri. Fermier nu, domne, fermier ăla care are 400-500 de vii, are 5.000-6.000 de oi și al minter să măcina făina la moară că venea să negocieze. Noi suntem crescători de animale, de trăim de azi viața primării și în concluzie, noi ajungem la concluzia că prin acest contract, ce ni să facem? Să înmulțim lista celor asistați aici la primărie. Cred că asta se dorește. Să revin la contractul care ne doare și care ne deranjează. Să facem o paralelă la ședința publică din 29 februarie. A venit o formă cadru de contract referitor la agenții economice, instituții publice, referitor la gunoiul menajer. Toate bune și la locul lor. Domnul primar și, cum să vă spun, țin să-i mulțumesc că a luat o decizie foarte importantă în ce privință. Dom'le, nu negociem. S-a invocat că sunt cifri și așa mai departe. Până nu avem o discuție cu 3-4 reprezentanți de la agenții economici. Deci, mi se pare ceva legal. Îmi pun retorica la întrebare. Care dintre crescătorii de animale au negociat când ni s-au impus acest contract? Nu știu dacă au fost vreun crescător. Să revin mai... Deci, să derulăm treburile mai departe. Referitor la aceștia 2.600.000 de euro, noi toți cetățenii crescătorii de animale ne cunoaștem oamenii inteligenți și deștepți care au profitat din suma asta. Că la primărie nu vrea să se spună, dar oare cine e vinovat? Noi că suntem ăia pătura care spune, atât suntem dreptul de a plăti taxe și impozite, deci Consiliul Local care este proprietar nu schițează niciun gest. Autoritățile care conduc această localitate, la fel, nu pun în cârca sau vină la persoane care practic nu știu dacă au multă vechime de când ocupă scaunul în funcție de conducere sau de consilieri. Dar, deci dacă nu s-au autosezizează ei, că sunt partea pierdată, noi cel puțin ăștia care suntem pătrua de jos, nu avem niciun motiv, domnul președinte. Deci totul e bine, ok, ilegal și cu asta, basta. Bun. Mi-am pus retorica. Deci pentru Consiliul, pentru forma cadrului contract, deci contractul cadru pentru agenții economice și instituțiile publice, și aici sunt mânării de titoare în capul, dar nu, ăsta e un alt subiect, deci domnul primar a luat o decizie foarte bună, domnule, ia să discutăm cu 3-4 reprezentanți care reprezintă agenții economici. Să revenim la contractul nostru care ne deranjează cel mai mult. Nu atacăm forma cadru a contractului, că asta într-adevăr e prin ordin de ministru a Agriculturii și a Dezvoltării Rurale 407 din 2013, ordonanță de urgență 34 din 2013, cu modificări și completările legii 86 din 2014. Dar la conținut, deci la contractul respectiv s-au adăugat conținutul, o parte din conținut, prin care, prin hotărâri de Consiliul Local numărul 13 din 13.2.2015. Deci asta a fost aprobat. Că
El stabilește, deci este regulamentul, este caietul de sarcini și este contractul de închiriere. Asta, nu mai mai repet, sunt trei acte normative care au fost aprobate prin hotărârii din Consiliul Local. Deci, să fim înțeleși, nu atac forma cadrul a contractului, ci conținutul care ni s-a supradimensionat. Și vă explic mai departe, vă explic pe ce motiv. Nu, la noi, cel puțin, nu s-a făcut o diferență foarte mare între persoană fizică și forma asociativă. Deci, ca să fim înțeleși, noi nu am participat nici la modul de atribuire prin licitație cu strigare. Nu! Nu, domnule, noi însuși, a doua variantă, capitolul 5, numărul 3, care scrie destul de clar negociere directe. Deci când te-ai spus cuvântul negociere, se înțelege de la sine cerere și ofertă. Deci, cu amsori, nu ne băgați în aceeași oală cu celelalte forme de negociere. Bun. Nu se respectă capitolul 13, articolul 34.4. Raporturile contractuale dintre locatori, adică practic Consiliul Local și locatar subsemnatul, să se bazeze pe principiul echilibrului financiar al închirierii între drepturile în care sunt acordate și obligațiile impuse. Deci, orice contract se face între două părți. Partea juridică nu mai dăm detalii. Are niște principii de bază, domnule, principiile care sunt principiul echilibrului, principiul ăsta proporționalități și nediscriminări. Hai să vedem cum s-a aplicat acest principiu a echilibrului. Deci, obligații și drepturi. Dacă mai erau în alfabetul românesc literii, la capitolul obligații, deci ne-au venit, prin forma contractului cadru, ne-au venit vreo 10 obligații. Dar prin conținutul contractului, prin hotărâre din Consiliu, ni s-au făcut, deci de la A și până la X, nu mai sunt litere pentru obligațiile noastre și nu s-a trecut o altă obligație, deci prin grija și răspunderea, deci asta e singurul drept, prin grija și răspunderea dumnealui să răspundă din pășunea care o are închiriată. Dacă noi să credeți că e bine și ilegal, noi nu mai avem nicio obiecție. Prin hotărâri din guvern, ca să fim înțeleși, deci noi cum am participat la aceste licitații cu pășunerii private? Nu din capul nostru, că s-au făcut, au fost, să mă readuc aminte, prin ședința din 2014, s-a pus în discuții contractul 2009-2014. Au fost polemici, discuții și așa mai departe, nu se împărță să vină ca ștavarul, ca să spun mai pe popular. Și s-a ridicat un domn consilier și îl apreciez pentru coloana vertebrală de care îi dă dovadă, nu îmi permis să dau numai că aș fi lipsit de caracter, a spus, domne, ca să evităm orice polemici, orice discuții cu domnul Toma Constantin și cu supușă care au avut în subordine, care au profitat prin lucrări și alte matrapal zâcuri de banii respectivi, ce-ar fi să ne rezliem contractul? În cazul din față, s-a disputat polemici și așa mai departe, și unul care cred că era direct interesat, să poate verifica procesul verbal, domnule, ci că hai să ne mai acordăm o șansă să-și termine contractul până în luna noiembrie. Deci, tradus popular, domnule, nu când o termina de ciupeală. Hai să-l termine tot. Nu, da. Încerc scuze, așa am interpretat și dacă a fost... Domnul Miller, avem timpul limitat. Încerc scuze că vă întrerup. Aș vrea ca, dacă mai aveți ceva de adăugat, fără acuzații, acuzațiile faceți la tribunal, aici nu suntem tribunal, nu suntem poliție. Eu am explicat am înțeles că asta cu cașcavalul și asta nu se discută într-un consiliu local, asta noi discutăm alte probleme aici. Și sunteți într-o anumită eroare. Scaunul nostru scârție, așa cum scârție toate scaunele din lumea asta, dumneavoastră aveți aceleași drepturi ca orice cetățean din Dărmănești să candidați pentru scaun de consilier sau mai sus, vă rog. Aceia 1300 și ceva de hectare care spuneți dumneavoastră, Apia, îți taie toate, nu face nimeni de capul lui. Au venit inspectori de la Apia și au tăiat toate terenurile neeligibile. Și nu s-au plătit 1300. Deci, eu nu știu sumele, durea să dați mai în temă. Dar tu te-ai tu disarcițați în momentul ăsta. Păi nu, dar nu stăm la discuție acum. Eu nu permit. Eu aș vrea cu cea mai mare răbdare și politețe să vă ascult. Dar suntem mai multe probleme aici. Nu doar cu problema dumneavoastră. Dar dacă m-am înscris la cuvânt, dar nu înseamnă că puteți discuta toată
ziua și vreți să vă ați dar nu am venit să aduc povești nemuritoare. Nu am spus. Aveți multe artificii pe lângă subiect. Nu am niciun artificiu pentru că caietul de sarcini. Ați spus pe niște consilier, dacă vrea, aveți ceva să reproșați. Spuneți-le pe nume și exact ce le reproșați, dar nu trebuie să ne explicați cum să fac cu contractele aranjate. Nu vine, dar dați-mi un dar pentru ce să chemați poliția? Eu nu am intrat în polemică cu nimeni de aici. Și mi-am cerut, mi-am cerut scuze pentru momentul când vorbesc tare. Eu recunosc că este un defect de-al meu. Ca atare mi-l însucesc. Deci, dar nu știu dacă aveți dreptul să mă obstrucționați, eu știu cum o ședință, domnule, o ședință publică ține atât cât este necesar. Acum am cer scuze că... Nu e o ședință publică, este ședință de Consiliul Local. Dar mi-am cerut dreptul în această ședință să iau cuvântul, dar... Vă rog, vă arat că nu am o listă cu persoane desemnate care să le dau... Nu mi-am... Adresa făcută către domnul primar, deci a spus foarte destul de clar, în prima ședință publică, să ne exprimăm motivele noastre. Da, deci, vă rog să continuați, dar sper să terminăm. Deci, v-am explicat, nu s-a făcut diferența între forma asociativă și persoană fizică. Nu s-a făcut diferența între varianta de licitații cu strângare și negociere directă. Deci, ca să fim înțeleși din capul locului, noi am fost implicați în aceeași, în același metodologie. De aici rezultă multe lacune, erori și greșeli în conținutul contractului. Și dacă vreți să fiu pe scurt, eu vă dau un exemplu. În regulamentul care este al normativ, la capitolul 5, stați un moment să fiu pe fază, ce scrie acolo? Ca să fim înțeleși. Deci, la capitolul 5, punctul 3, scrie așa destul de clar. Negocierea directă. Locatorul, deci are dreptul de a aplica procedura de negociere directă numai în situația în care, după repetarea procedurii de licitație, nu au fost depuse cel puțin două oferte valabile pentru fiecare lot în parte. Toate bune și la locul lor, dar nu se împlinește condițiile respective. În continuare, în acest caz, locatorul negociază clauzele contractuale, inclusiv chiria, în situația în care un anumit lot se reprezintă un singur ofertar care îndeplinește condițiile de înscriere. Deci se negociază clauzele contractuale, inclusiv chiria. Dar, să vedeți câte ambiguități și nereguli sunt. La articolul 20, locatorul are dreptul de a aplica procedura de negociere directă numai în situația în care, după repetarea procedurii de licitație, nu au fost depuse cele două oferte valabile prin fiecare lot în parte. În cazul în care locatorul negociază clauzele contractuale, inclusiv chiria, cu condiția respectării minim, prețului minim stabilit prin hotărârea Consiliului Local în situația în care numai un anumit lot se prezintă un ofertant. Deci acum noi ce facem? Dăm cu bani, pe care legi o respectăm. Stați un moment. Dacă asta ar fi o completare, articolul 20 la capitolul 5, că domnule, este o completare și se aplică. Dar în cazul din față, nu știu, rămâne. Deci fiecare, cum să vă spun eu, respectă legea după bunului clar. O altă anomalie, referitor la capitolul programul de pășunat. Asta normal intră în atribuțiunea noastră. Dar ce se întâmplă? Deci, să vă citesc, să fim înțeleși. Programul de pășunat pentru perioada preluării folosită asupra mesei de Paște sunt solicitate, conform prevederii capitolul 4, punctul 8 din ordinul 226-236-2003, prin aprobarea strategiei privind organizarea actualității, îmbunătățirii și exportarea pașilor la nivel național pe termen mediu, cu modificări și completări ulterioare. De asemenea, odată cu stabilirea programului de pășunat, se vor stabili și data începerii pășunatului, precum și data la care animalele vor fi scoase de pe pajiște acțiuni, deosebit de importantă pentru menținerea și refacerea covorului vegetal. Foarte bine și la locul lor. Este hotărâre de Consiliul Local, în care, o subiect și predicat, nu știu dacă pot să fiu contrazis, deci proprietarii de ovine vor pleca la pășunii la munte, pe data de 15 mai, bine că la noi nu o să știe când se pleacă, nu sunt eu persoana care să stabilesc data, și să vor lenta și pe data de 15 septembrie. Date bune și la locul lor. Ia să revenim acum la contractul ăsta de închiriere, ca să vă... să vedeți că, într-adevăr, ce spun sunt erori. Deci, durata contractului durează 5 ani și se respectă perioada de pășunat, respectiv 15 a 5 a 31 a 10 a fiecărui an. Deci noi suntem în postura să respectăm ori regulamentul, ori contractul. Și să vedeți că este anomalie, deci ne se impune pe data de 15 septembrie, vin cetățenii care dețin ovinii, povară unde? Pe proprietatea care am închiriat-o. Mie trebuie și o firmă de fază, îmi trebuie și
firmă de avocatură, trebuie și secretar, trebuie și contabil. Pentru că eu în momentul când m-am dus și am arătat tot de domnul, e contract din chiriei, el mi-a arătat bătul, dacă nu schimb viteza la picioare, vin dulăi, după mine și mă schimbă. Altă variantă, vine pe data de 31 octombrie, cum prevede contractul din chiriei. Toate bune și la locul lor, să-mi arătați mie tâmpitul care își șede pe 31 octombrie, odată vine legea doctoratului cerilor, domnul primar este în temă și acolo se duce interzice cu dezvăluirii, și când coboară, de vale, pentru că el trebuie să respecte această dată, coboară cu bățul, m-a dat și 4 oi, dacă mai rămân de la animalele sălbatice. Bun. O altă anomalie care o constată destul de serioasă și la ședința care a fost în Brăturești s-a impus. Ce facem cu vitele care reprezintă populația din zona Brăturești? Și aici, ca să vă dați seama de anomalia care există, nu s-a făcut diferențiat deci între asociația crescătorilor de animale și acea asociație, deci fâlfâi. Să vedeți cum sunt legile, deci dacă el nu îi mai dă voie să aibă drept urbănești, deci e egală cu zero. Ce se întâmplă? Noi am intrat, deci nu destul că aveam un conflict deschis cu stăpânii de voi. Nu eu l-am început, dar nici autoritățile locale și Consiliul Local nu încearcă să-l aplaneze. Am intrat în conflict și cu vecinul din stânga și din dreapta. Pe ce motiv? El mi-a dat replica, mă, Islazul, pășunea privată, este un bun al tuturor cetățeanului din localitatea Dărmănești. Da, domne, dar eu am contract din chiriere, nu mă doare pe mine, încotem, mă duc cu vacile la deal. Intru în polemică cu el, pentru că nu s-o stabilit, domne. Ce se întâmplă? Ce facem cu persoanele? Mi-a făcut datoria, m-am dus acasă, băi, oameni buni, nu te să fac contracte din chiriere, dar românul cum e, pervers, stă la curs, la pătitură, băi, eu o vând, o tai, nu o să pune probleme. Dar bine, mersi. El e cu vacile, bine, mersi, deci își aduce vacile pe izlaz, deține poate un număr ca și mine, aduce vite și din alte localități, n-are treabă cu lumea, își face adăpost, bine, mersi. Și dacă vreau să credeți că aici nu-i discriminare, înseamnă că eu mă abțin de la orice comentarii. În final, că văd că vă cam plictisesc, am multe de relat, dar îi lăsăm așa în felul lor de a fi. Domnul Miliar, nu mă o secundă. Da. Expunerea care a făcut-o azi, era bine să o faceți când ați încheiat contractul, de acest contract, când l-ați încheiat cu primăria. Da. Atunci trebuia să veniți cu argumentele astea, fiecare da. Dintre dumneavoastră. E păcat că ați lăsat să treacă un an de zile și să ne trezim noi acum, să discutăm despre ceea ce dumneavoastră trebuia să discutați. Să nu trăiți cu conștiința. Deci noi când am fost la Brătura, școala Brăturești de sus, am fost în jur de 40-50 de persoane. Am venit în viață, doar am venit în 60-70 de ani. Și să nu credeți că a fost numai deci, reprezentantul privării. Au mai fost și alte persoane care reprezintă autoritatea locală. Să nu interpretați cum am ridicat subiectul respectiv. Dar nu am știut când îi trebuie secretară. Nu am știut, virgulă, cuvintele primului om din localitate nu are nicio valoare și cuvântul și angajamentul dumneavoastră nu se ține cont. Nu am știut treaba asta, domnul primar, nu s-a, și partea cea mai proastă, nu s-a întâmplat un proces verbal. Asta e partea proastă, că dacă aveam procesul verbal și în fața respectivă și acum noi cerem, dacă se poate, nu insistăm, o copie după procesul verbal pentru că așa e mai bine. Am făcut niște demersuri în ședința care dumneavoastră, nu că nu intru în sfera politică, să vă explic, nu vreau să fac popularitate, sunt ăsta cum sunt, cresc un simplu crescător de animale. Pentru că am ajuns în situația, și localitatea așa mai arcai cu o chemare și suntem cu cel mai înalt grad de sărăcie. Da, bine, să revin la vitele mele. V-am adus la cunoștință și vă foarte mulțumesc că ați avut amabilitatea de ne-a strâns pe toți crescătorii la ședința care a avut loc în noiembrie și ați adus și un reprezentant de la AVEA prin care s-a confirmat. Să nu uitați, noi suntem cei mai buni plătitori de taxe și impozite. Ca să susțin argumentul ăsta, în momentul când mie mi se eliberează o adeverință pentru AVEA, dacă nu am plătit la taxe și impozite, nu mi se eliberează adeverința. Prin gestul care l-ați făcut, dumneavoastră ne-a scos dintr-o nebuloasă, că anumite noi eram și așa, nu? V-am spus, noi trebuie să avem și o firmă de avocatură pentru 4-5 asta, vai de capul lor niște vidii. Deci ne-a scos dintr-o nebuloasă că nu știam, din cei mai buni plătitori de taxe și impozite am ajuns cu odași. Deci noi suntem o parte care a primit totuși o sumă și ne-am achitat suma respectivă față de deci, organele locale. Dar când vezi că un om bătrân care îi tremură barba și joacă cu ochii în lăcrimi și zice văi neavărere, mi-a venit executare silită acasă. Deci pentru cei mai... și să nu uitați și noi suntem cetățeni tot al localității astea. Cu bune, cu rării, tot aici suntem. Și nu o să fie pădurii fără uscuturi, că nu poți să vă abonați tot, că toți o șoachetați tuma. În încheiere ce vreau să... am făcut notificări de respectivii, nu ne s-au dat niciun răspuns, în fine, noi totuși suntem oameni care știm să așteptăm. Atât timp când nouă ne se impun proprii dumneavoastră îndepuri și care nu sunt și care suntem tratați
inferior, deci nu suntem ca o parte care să încheie acest contract și dreptul de a negocia cele, eu acum să fiu rezumat și scurt și la obiect, să-mi arătați mie un crescător de animale sau un președinte de asociația animalelor care a negociat, deci, prin ce scrie regulamentul, deci negociere directă, care negocia și suma, o negocia și atribuțiile și responsabilității. Dar nu este ceva în regulă. Deci fuga de responsabilitate și dublarea atribuțiilor se intre numai în, ăsta, în către locatorul, adică practic către ăla care închiriază suprafața din teren. Noi în final ce cerem? Cerem dacă se poate, nu obligatoriu. O revizuire din contract cu toate bunurile și cu rândurile. Deci din partea specialiștilor să fie și noi reprezentanți, nu neapărat eu, nu sunt eu ministrul agriculturii, care este Dumnezeu. Deci o parte, 2-3 reprezentanți care să ne reprezinte interesului, că atât timp noi avem aici în Consiliul Local un reprezentant care să dispune doleanțului și să ne apere interesului, noi nu putem să fim la același nivel. Și prin care, prin soluția amiabilă și prin principiile care stau la baza unui contract, pe baza principiului echilibrului și așa mai departe și celelalte principii, să accepte notificările, nu pot să... mi s-a cerut să aducem numai pentru reducerea sumei privind chiria. Voi explica colegul cât e din normal și așa mai departe. Deci am adus anul ăsta notificări de toate care le-am crezut, nu-i zic cu viță, că nu facem în fiecare. Printr-un acta adițional, anexa la contractul de care iese din închiriere și prin votul dumneavoastră a tuturor consiliilor, dacă sunteți sau nu sunteți de acord cu ce am discutat. Dacă nu, nu m-a adresat și altor organe superioare. Să nu interpretați sub formă de amenințare, deci discutăm totul pe limită legală. Asta e opinia mea și părerea mea. Deci țin să vă mulțumesc pentru că m-a răpit timpul. Nu vreau să fac popularitate, nu sunt membru niciunui partid, deci nu sunt pentru niciun partid. Și vă foarte mulțumesc. Mulțumim, domnul Mica. De ceva de... Apropo de ce a spus domnul, noi deja am făcut niște pași și vrem să ajutăm Consiliul Orașului Dărmănești cu noi împreună să ajutăm crescătorii de animale legal să le scădem această taxă, dar numai în condițiile legii. Deci nu... Și vom face pași și tot ce ne este, ce e necesar, să ajungem la un, împreună cu dumneavoastră la o negociere. Da. Da. Mulțumim frumos. Trecem la următorul punct pe ordinea de zi. Trecem la punctul 6 de pe ordinea de zi. Mă rog, doamna Geniță. Care sunt interesați de acest proiect și așteptăm imediat. Da. Proiectul numărul 6 de pe ordinea de zi, stimați colegi. Proiect de hotărâre privind aprobarea modelului de contract pentru agenții economici, instituții publice și... Crescătorii de animale nu mai avem. Deci nu mai avem ce discuta. Vom avea o ședință extraordinară, vom avea o ședință de... Domnii crescători de animale. Nu, deci nu mai avem discuții apropo de pășuni și astea. Când se întrunește comisia pentru specialitate, veți fi chemați. Va fi o separată. Noi vă facem mulțumim și încercăm să vă dăm la vot sau o discuție care nu dar puteți să mergeți la problemă. Nu puteți să mergeți. Știu, dacă nu mi-a voie de la judecător. Să țineți cont în funcție din masa de pe care se face cu fiecare izlas, pentru că nu s-a ținut cont acuatul de așa ceva. S-au fixat taxa și nu s-a ținut cont de masă verde. La noi masă verde nu se face, ca în jurul Bacăului, ca peste tot. Dacă dau un exemplu la Ghimești, este 50 de lei de hectar. Și tot în județul Bacău, dar s-a ținut cont din masă verde. Am cerut o hartă cu... Asta este legal, să se țină cont nu din bani la apia, nu din nimic, adică din masă verde. Am cerut o hartă cu clasele de bonitate. Și avem o hartă cu clasele de bonitate. Și în funcție de clasele de bonitate, va fi prețul pe fiecare pășun. Ca să știți. Da. Putem avea un termen pentru această... Vă anunțăm undeva până...
la începutul lunii aprilie va fi. Așteptăm și noi niște date și vă chemăm. Și noi vrem să... Eu sunt de care se promulgește de ceva din toamnă și noi chiar avem nevoie de niște certitudine, niște răspunsuri. Nu neapărat pentru că dorim să rezidiem contracte sau să considerăm că aceste contracte nu sunt bune pentru noi. Din moment ce eu am semnat, înseamnă că mi-asum acel contract. Dar trebuie să discutăm despre posibilitatea îmbunătățirii acestor termene contractuale în condițiile legii și în termeni care să ne aducă și pe noi în legalitate, pentru că altfel nu ne putem atâta datoriile pe care le avem la bugetul local. Ne interesează foarte tare să ne putem achita aceste datorii la bugetul local. Și nu putem să facem lucrul acesta decât în momentul în care știm dacă aceste contracte le putem duce mai departe sau nu. Și nu pot să merg și să depun un nou angajament pe suprafața aceasta dacă nu știu cu siguranță că voi putea să-mi plătesc suma de bani pe care am de achitat. Au fost discutate foarte adevărat colegul. Foarte adevărat, colegul a expus într-un mod extrem de amplu problema. Problema sintetizată este următoarea. Trebuie să știm dacă putem avea contracte pe care le putem duce la îndeplinire sau nu, într-un termen care să ne ajute. Deci am discutat acest aspect mai mult. Deci termenul am înțeles începutul lunii aprilie. Da. Vă mulțumesc frumos să spunem. Severon. Proiect de hotărâre privind aprobarea modelului de contract pentru agenții economici, instituții publice și adecontării de către ADIS Bacău la tariful unic de 317,73 lei per tonă, fără TVA pentru colectarea deșeurilor municipale atât din mediul rural cât și din mediul urban. Inițiatorul proiectului, domnul primar, îl avizează Comisia Juridică pe Emergență Publică, Comisia Buget și Finanțe. Domnul președinte, Comisia de Buget Finanțe s-a întâlnit. S-a întâlnit, aviz favorabil. Da. Și susțin. Doamna Mititelu, vă rog. Modelul ăsta de contract a fost mult mai demodulat și tot au fost amânate toate vitalitatea. Eu am în mână urmă un model de contract. Care, așa cum l-am avut noi la mapă, eu nu l-am de la mapă, dar eram cu totul caos. Este complet gol. Deci nu are absolut nimic completat. E vorba de perioada pe care se face contractul. Doamne, Rompescu va face contractul ăsta, se va încheia între Rompescu și agentul economic. Și noi ce interes avem? Modelul de contract. Trebuie să am un contract impus de cineva, nu te abazi de la formular. În model. Păi nu-i corect. Contractul ăsta conține mai multe legi de Constituția României. Are mai multe legi decât poți spus. Contractul ăsta este reprezentat nu știu de cine. De cine este reprezentat acest contract? Păi nu vedeți că spune acolo operator? Cine? Compania Rompres, ei totuși. Walter Florea, îl cunoașteți, nu? Ca primării, acționați asupra noastră. Să vină la noi, la fiecare, și să la discuție. La poarta fiecăruia și atunci vorbim. Mai eu, la dumneavoastră, ca primării, cel puțin puteți să ne ajutați în alte forme. Vin mașinile, dislocă Oneștiu, Romprestul dislocă mașinile de la Onești. Pe distanță sosea 37-40 de kilometri, interiorul orașului Dărbănești, înapoi în fiecare zi, nu? Cine plătește cursa asta în fiecare zi la mașinile lor? Noi! Da, bineînțeles. De unde bani? Se pune întrebarea, să putem pune întrebarea și în felul ăsta. Noi de unde mai suportăm să plătim și chestia asta? Acum am observat, fără să-mi dau seama, adică mi-am dat seama acum, se spune de 380 de lei,
hectar iarbă. Numai puțin, numai puțin, domnul primar. Fac o comparație ca să audă toți care sunt aici. 317 lei pe tonă de gunoi. Acum rămâne la aprecierea fiecărui. Eu n-am știut cifrele astea, acum le-am observat. Reprezentantul care este acum venit, de unde e venit, nu știu de unde. Doamne, eu știu, nu trebuie să spune nimeni. Dar trebuie să fie și un reprezentant. Odată ce primăria a venit, personalul primăriei a venit la noi la poartă. Eu vreau să vă spun un singur lucru. Spuneți, domnule. Sunt deja 3 luni, de când în Mănășterii trebuie să plătească salubrizarea la ceea ce înseamnă agenții economici și nu-i normal. La 18.000 de locuitori pe care e orașul de Mănășterii, da. Este un problem foarte simplu. 12.000. Nu-i simplu, nu-i simplu. Doamne, eu spun și fiu de... Așa. Putem să o rezolvăm foarte simplu. Cumpărăm mașinile noastre și banii rămân aici. Doamne, și mă cheltuim banii aiurea, astea se răspund peste 2, 3, 4, 5 ani. Contractul ăsta eu observ prin... Nu, contractul e viață. Poate să fie... Să înțelege că scrie aici, ultima. Nu prea văd eu aici. Discuția nu se termină. Citiți prin ultima care are contractul. Dar în traducere. Discuția nu se termină. Chiar nu. Deci asta au venit de ori, mă tot zic. O să începe și 20 de ani. Vă rog, acum, care e un om al cifrilor, poate să facă și o plăcare. Într-o durată, nu mai zic. Când fac orașul de mare. Cu banii ăștia putem de asfalt, care face altceva. Parcuri, de sunt copii, puteți să mai fac și de multe. Să avem și mașinile noastre. Nu avem probleme cu vieții, la nivel de instituții statale, oricând vreau deschis un vizitor și vreau, vreau să vă spun că anul trecut dumneavoastră plăteați undeva 65 de lei, să zicem, salubrizare la Dărmăresc, ca și firma, da? Cât plăteați anul trecut? Nu, vă întreb așa, 65 de lei. Anul ăsta, dacă încheiați, e 0,5 metri cub, e tot 65 de lei. Deci, ca și preț, e tot acolo. Deci, totuși, sunt estimat. Teren care l-a mai acordat cuiva și care n-a respectat contractul, în sensul că în timp de ani de zile nu a făcut nimic. Și s-a reziliat contractul. S-a retras. Ceea ce vom urmări în continuare. Și care cu întâmplătorii tot rog. Stimați colegi, dacă nu mai sunt comentarii, aș vrea să trecem la vot pentru aceste 3 persoane. Oancea Mircea ăsta, cine e? E tatăl acelor copii mult? Nu, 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 mai există un comentariu, mai vrea cineva să spună. Doamne, eu le mulțumesc că au curajul să stea acolo, mea, eu sincer. Deci putem trece la tot colegiul nostru, da? Vă rog să trecem la vot la acest punct de pe ordinea de zi. E vorba de aceste 3 persoane pentru atribuirea acestor loturi. Cine este pentru, vă rog frumos? Se abține cineva? Împotriva? Da. În unanimitate s-a votat aceste trei loturi de pentru acești tineri. Trecem la următorul punct pe ordinea de zi. Și următorul să fie acum numărul 1. Da. Trecem la punctul numărul 4 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea prețului de închiriere a concasorului aflat în proprietatea SC Milea SRL. Inițiatorul proiectului, domnul primar, vizează Comisia Buget Finanțe. Dacă ne prezintă cineva detalii despre acest contract. Am discutat că
aveam în piața aici în jur de 2000 de metri cub de piață aproximativ și trebuiau concasanți. Am vorbit din luna trecută. A venit domnul Milea cu un contract, cadru, să-l vadă consilierii. Noi am venit cu modificări și vă prezintă domnul Apostol. Contractul. Da. Nu e contractul, e un model. Prezentați-ne, vă rog, ca să au... Da. Domnul Milean a făcut o ofertă la oră, față de primul contract, când a fost ofertat metru cub sau tona, deci niște unități de măsură care le lucrăm, în special metru cub, pe ăla îl regăsim după aia pe druburi și recepții și în toate calculele noastre. Și am solicitat să fac o modificare față de, cum zice el, prețul din chirie de 220 RON pe oră, reprezentând aproximativ 50 de metri cub pe oră concasat, asta ca și productivitate. Am făcut un experiment acolo și am urmărit timp de o oră cum vola noastră încarcă, virgulă, continuu, și a ieșit circa 30 de metri cub, deci în mod normal ca de metri cub pe oră. Erau volovane, am mai amestecat și cu asfalt, deci am avut o combinație de materiale care, pe lângă cele 4 km de drum făcut cu piatra veche, sperăm să facem 6-7 acum. Și mai bună. Bun. Deci, după oferta dânsului, după cum am considerat noi productivitatea reală 30 de metri cub pe oră, am adăugat cheltuielile cu motorina, fiarele, indicăm utilajului concasor plus volei, au ieșit 335 de lei pe oră, care înseamnă circa, deci împărțind la cei 30 de metri cub, înseamnă 11 lei 20 pe metru cub, adică 6 lei 80 pe tonă. Dacă adăugăm aici niște cheltuieli cu serviciile sociale pentru adunatul Petri și transportul și adusul ei până aici, dar ținând cont că asta e adusă de la agenții economici din multe locuri, eu știu putem ajunge cel mult la 9-10 lei pe tonă. Maxim 10 lei pe tonă. Ofertele toate din zonă, una de la Moinești care nu am aici și una de la Agăș, piatra concasată 0,63 care o folosim noi, 21 de lei acolo, fără transport. Deci noi producem piatra aici cu maxim 10 lei la jumătate. Deci e o activitate bună, folosirea acestui concasor, care, eu știu, astăzi sau mâine poate fi și luat. Deci că treaba e ok și făcută. Dar așa. Dar totuși, anul 2016, când ne-am prins în proiectul orașului de Mărit, noi vom mai avea nevoie de concasat de ca să reabilităm drumurile de palat. Deci, vom mai avea nevoie de utilaj. Cu două săptămâni înainte. Da. Revenim la, cum să zic, la finalizarea calculelor. Așa. Am prezentat prima dată cheltuielile integrale consumate de noi aici, integral zic, dar pentru finalizarea contractului cu domnul Milea, am zis așa, măsurătorile în depozitul de piatră concasată se fac la metru cub cu ruleta și sunt aproximative. Deci aș dori ca oferta lui și unitățile de măsură din contract să fie de lei pe metru cub. Și asta a însemnat 7 lei 35 pe metru cub plus TVA, adică 4,5 lei pe tonă plus TVA. Deci 1 euro plus TVA. Asta e... Costă concasorul. 35 lei pe metru cub plus TVA. Incluze și motorină? Fără motorină. Deci e numai chiria, să zicem așa, chiria concasorului fără motorină. Da. Stimați colegi, dacă aveți ceva de... Da. Domnul consilier, da, vă rog. Vă mulțumesc tare mult. Poate e bine să... Domnul Milea trebuia să stați despre ea, să se duceți. Avem comentat. Și domnul consilier Buzatu are ceva de spus și e vorba tot despre acest subiect. Dacă nu vă grăbiți, v-aș curta să vă așteptat. Vă rog, domnul consilier. Adică... Nu...
Să fie bineînțeles, să nu discut, fiindcă trebuie comentat. Sigur. Condițiile astea. Asta este rolul nostru. Am fost printre primii la ședința anterioară când domnul Milea a venit cu oferta aceasta și care am spus că trebuie să o preluăm, fiindcă este un chilipir pentru primărie. Numai că consider că primăria achiziționează un serviciu. Și dacă este un serviciu, trebuie oarecum trecut prin procedurile legale de achiziționare. Nu? Adică, ori trecem la încredințare directă și preluăm în condițiile în care s-au stabilit aici, ori dacă e vorba de un contract, atunci trebuie să fie licitație, să fie... Poate sunt și alții cu alte oferte, dar nu? Eu știu, păi nu le vedem aici. Eu știu că oferta dumneavoastră este cea mai bună. Dar de ce să nu fie firul legal al activității? Nu? Dar e oferta cea mai bună să fie prin încredințare directă și atunci se rezolvă toate regulile. Și nu are voie să fie de acord consiliul cu asta. Cu ce? Da, să se trecem prin consiliu. Pe capital, va fi o... Da. Mai sunt încă două firme care fac la Bacăuș. Mai știu și noi o adresă, dacă vreți vă dă o adresă la firme. Da, ne-a prezentat domnul Apostol... Eu mă refer la procedură. La procedură. 400 de euro, 300 de lei, poate avea două aspecte. Ori procedura legală conform legii achizițiilor și tot prin legea achizițiilor este și cealaltă procedură, prin încredințare directă și atunci... Până la ultima dată. Sigur. Da, și prin încredințare directă, trebuie să treacă prin încredințare. Asta e altceva. Altceva, dar da. Dacă noi acum aprobăm un contract, o să, nu o să, sunt sigur că nu o să pățim la fel, dar e aceeași situație ca și cu modelul de contract de la ABIS. De la nu modelul de contract, taxa o aprobăm. Și nu a putut să prezentăm proiectul, pentru că nu s-a ajuns la un rezultat în Comisia de Finanțe, dar a spus să punem în dezbatere pe Comisia de Finanțe. Păi, nu știu, da. Trebuie gândit puțin. Că așa ne aruncăm, ridicăm mâna și după aceea suportăm consecințele. Ați văzut că și din consecințele. Ați văzut cum discutau oamenii în legătură cu pășunile. Din consecințele, în urma greșelilor noastre. Haideți să stabilim o taxă. Doamne, gândiți-o din punct de vedere legal cum este cel mai bine și după aceea veniți și ne faceți propunerea. Oferta sigur că e bună, nu avem nimic împotriva ei, dar... Și mereu că am terminat. Nu nimic, am avut. Atunci am mai scădem pe la vârst. Propunerea dumneavoastră e să... Să amânăm eventual și să veniți cu o încadrare legală a activității. Nu? Acum avem cu păreri, dar dacă nu am înțelege... Da. Domnul vice, domnul primar, spuneți o propunem la vot și atunci se stabilește prin vot dacă o amânăm sau o trecem. Da. Da. Vă rog, domnilor colegi, dacă nu mai are nimeni nimic de spus, supunem la vot acest punct pe ordine de zi. Cine este pentru vot? Pentru ce? Taxa de 7 lei. 7 lei. 35 lei pentru plus TVA. La revedere, Dumnezeu. Abține, vă rog. Cine se abține? Domnul Abidelu, domnul Buzatu, domnul Starbaru. 3 abține. Mai să am sărit vreo abținere, vă rog. Da. Împotrivă, dacă este cineva. 3 abținere. Mulțumim frumos. Următorul punct pe ordinea de zi, acum am ajuns la primul. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local. Prezintă doamna Mireu, să vă rog. Doamna Mireu. Având în vedere adresa numărul 739, de la Administrația Județeană a Finanțelor Publice 4, mi s-a aprobat transferul sumei de 100.000 de lei din trimestrul 4 în trimestrul 1,
respectiv din sume defalcate din TVA pentru finanțarea cheltuielilor la nivelul orașelor și comunelor, pentru plata salariilor însoțitorilor și indemnizațiilor persoanelor cu handicap. La începutul anului ne-au fost repartizate sumele din TVA pe trimestre. În trimestru 4 au fost sume mai mari decât în trimestru 1. Astfel, prin această rectificare, ni se transferă sumele din trimestru 4. Mă abțin. Poți să mă retrag? Da, domnule. Mulțumesc foarte frumos. Deci aici este vorba doar de transfer din trimestru 4 în trimestru 1 ca să ne ajungă banii pentru plata indemnizațiilor și a salariilor însoțitorilor. Tot de la Administrația Județeană a Finanțelor Publice, prin adresa 656 din 19.02.2016, ne se repartizează suma de 76.000 de lei, reprezentând sume defalcate din TVA, pentru finanțarea acordării stimulentului educațional sub formă de etichete sociale pentru grădiniță. În urma analizei contului de execuție la venituri și la cheltuieli, am constatat până pe data de 25 martie o creștere de 15.000 de lei la cote defalcate din impozitul pe profit. Astfel, bugetul se majorează cu 91.000 de lei, de la 17.481,50 lei la 17.572,50 lei. Tot cu suma de 91.000 de lei, vor crește și cheltuielile de la 18.546,50 lei la 18.637,50 lei. Deci, avem creștere la sume, o cote defalcate din impozitul pe venit, de la 1.300 la 1.315, sume defalcate din TVA, de la 8.774 la 8.850 lei, pentru repartizarea cheltuielilor, propun astfel, la capitolul 6502, la învățământ, suma de 76.000 de lei, după cum spuneam, etichete sociale pentru grădiniță. La începutul anului nu am avut nimic prevăzut. Va crește cu suma de 76.000 de lei, iar suma de 15.000 de lei o propun la capitolul 7402, la cheltuieli de personal. Am spus de la începutul anului că trimestrul 4 sunt, în trimestrul 4 sunt sume mici atât la cheltuielile cu salariile, cât și la cheltuielile materiale. Și pe măsură ce vom avea depășiri de venituri, le vom repartiza pentru fiecare capitol în parte aceste sume. Deci la rectificare de buget atât avem. Deci creștere cu 91.000 de lei, atât la venituri cât și la cheltuieli, cât și transferul sumei de 100.000 de lei din trimestru 4 în trimestru 1. Da, mulțumim. Stimați colegi, dacă doamna Victorie, eu știu că în momentul de față există o hotărâre judecătorească vis-a-vis de anumite calcule la diferențele date la cadrele didactice. Categoric nu a fost prins acum în așa. Dacă ne puteți spune ceva despre când, cum și ce putem face? Circuitul este următor. De la școli vor veni adresele cu sume aproximative, așa, calculate conform hotărârii de judecătorești. Noi le prezentăm mai departe cu cerere către Administrația Județeană a Finanțelor Bacău, după care așteptăm să primim acele sume. Da. Ne puteți da un termen până când, trimestrial, cum,
aduce pleacă... Noi, în momentul în care vin... Lunar, deci în momentul în care vin adresele de la școli, noi imediat le transmitem către Finanțe. Hai să facem un exercițiu de imaginație. Pe scurt, la 1 mai, astea sunt aduse, că sunt totuși niște calcule de făcut. Da. E un circuit al documentelor. Noi transmitem la Finanțe la Bacău. De la Finanțe trimit mai departe la Minister. Da, deci, da, corect. Da. Lună, două... Deci, cu cât mai repede, cu atât mai bine în favoarea noastră. Exact. Da, mulțumim. Dar cu toate astea și la nivel de Finanțe se centralizează. Da, corect. Și mai durează. Durează. Nu toate instituțiile se grăbesc. E clar, da, da. Păi, da. Interesul este al nostru, al școlii. Da, da, da. Mulțumim. Da, alți colegi, dacă... Comisia de Buget Finanțe a fost de acord. A zis favorabil de la Comisia de Buget Finanțe. Dacă nu mai sunt comentarii, supunem la vot acest subiect. Cine este pentru valoare? Abținere pentru subiect. Împotriva, punem la mână. Următorul subiect, la ordinea de zi. Mulțumim, doamne. Totul vrea mă Numărul 2. Proiect de hotărâre privind închiderea exercițiului bugetar pe anul 2015. Vă rog, doamna Angelița, să ne mai prezentați. Referitor la închidere, aceste cifre le-am discutat la începutul anului, când am prezentat adoptarea bugetului pentru anul 2016. Am prezentat acolo trei rubrici. Buget inițial 2015, pardon, realizat 2015 și aprobat 2016. Dacă vreți, eu o citesc din nou, dar nu am schimbat absolut nimic, decât faptul că am anexat în spate toate anexele, deci sunt prezentate anexele privind contul de execuție a veniturilor pe 2015, cheltuielile pe 2015, bilanțul, contul de rezultat patrimonial, rezultatul procesul verbal al inventarierii la sfârșitul 2015, deci am atașat absolut toate anexele care au stat la baza închiderii anului 2015. Am înțeles. Dacă dintre colegii noștri cineva vrea să comenteze acest subiect, nu avem nicio intervenție, supunem la vot. Cine este pentru aprobarea bugetului de încheiere la Eram, verificam niște lucruri de aici. La închidere, ar mai fi ceva de spus. Vă rog. Mă refer la autofinanțare și mi-a stat aici un material pe care personal l-am solicitat și văd că rezultatele financiare la sfârșitul anilor 2013-2014 sunt în minus și mai în 2012 sunt în plus. Deci activitatea aceasta merge prin deficit și la activitatea asta, e vorba de piață și de pășuni, dacă sunt autofinanțate, dacă este autofinanțată, activitatea ar trebui să se susțină singură. Fiindcă de multe ori am venit prin ședințele noastre de consiliu, am făcut rectificări și le-am mai dat noi încă niște bani. Din materialul pe care l-ați prezentat aici, rezultă clar și asta vreau să văd prin solicitarea datelor pentru ședința trecută, că de fapt activitatea de exploatare maselor noastre este total ineficientă la primărie. Prin felul în care este organizată, mă întreb dacă nu aduce niciun venit primăriei, la ce să mai exploatăm materialul lemnos de acolo, lăsăm acolo, măcar face, mă rog, puieți și învășăminte, dacă altceva nu putem face. Eu știu că prin activitatea asta de exploatare a masei lemnoase, trebuie să se aducă niște beneficii primăriei, niște beneficii destul de mari,
și care trebuie folosite atunci când avem ceva, o altă activitate pe care nu o susținem, nu o putem susține din fondurile bugetare. Deci să vină ca, să vină cu niște bani în plus ca să rezolvăm niște probleme ale localității. Ori ea vine cu deficit și mai dăm și noi niște bani acolo. Ar trebui văzut de unde vine acest deficit, de ce este ineficientă activitatea de exploatare a masei lemnoase și ar trebui văzut dacă s-au încasat taxele depășunate din anul trecut. Nu știu, poate nu poate răspunde doamna direct dacă s-au încasat aceste taxe în totalitate. Fiindcă oamenii au stat cu animalele pe pășune, au beneficiat de pășunile respective și normal era să și plătească până la ora asta. Suntem, de acum, în pragul altui sezon de pășunare. S-au încasat taxele în proporție de 30%. Deci, dacă e 30%, urmează să... Mulțumesc de răspuns, dar am trecut anul 2015, suntem în 2016 și dacă am încasat numai 30% pentru niște activități unde se putea încasa banii, că acolo ciobanul care paște cu oile nu are aceeași situație ca negrăjitul care nu are nicio sursă de venit și nu are de unde să ne dea 2 lei la impozit. Nu? Ăsta e un aspect. Și de asta, eu nu știu, eu sunt de acord cu celelalte aspecte legate de închiderea exercițiului bugetar, dar la autofinanțată nu pot fi de acord. Mai avem aici un material anexat, ultima pagină din materialul pe care mi l-ați dat dumneavoastră, este un proces verbal privind rezultatele inventarierii pe anul 2015. Nu vă spărați, dar eu cred că aici în primărie există mania sau necunoașterea felului în care trebuie să se încheie un proces verbal. Asta e, știu eu, e problema de clasa a 5-a, fiindcă urmăriți dacă vreți proces verbal și dacă eu sunt cicră contra, atunci o să vedeți dacă e așa sau nu. După ce se expune comisia, tot conținutul acestui proces verbal vine cu niște aspecte preluate de undeva, dintr-un normativ, așa, privind felul cum se instruiesc comisiile de inventariere ca să facă inventarierea. Păi nu vă spălați, dar asta nu e problema noastră a consilierilor. Mă interesează pe mine ce trebuie să facă ăla care în comisia de inventariere. Pe mine mă interesează, la sfârșit aici, se dau niște cifre, probabil rezultate în urma inventarierii. M-ar interesa în calitate de consilier să vedem dacă între 2014 și 2015 au fost niște diferențe, în ce constau aceste diferențe, unde sunt corecte și unde sunt incorecte aceste deficiențe, deci alte, cu totul alte date legate de procesul verbal de inventariere. Dacă procesul verbal se votează împreună cu exercițiul bugetar, în care eu personal, votați dumneavoastră, dar eu personal nu pot să-l votez. Dacă face notă separată, atunci eu am să votez împotrivă doar acest segment și cel cu autofinanțată. Da, mulțumesc. Mulțumim, domnul. Altcineva, dacă mai are... Supunem la vot... Dacă nu mai sunt comentarii, supunem la vot. Da, eu propun ca să fac atunci un caz în care, cum a spus domnul Buzar, să se refacă acest proces verbal de inventariere și să votăm închiderea exercițiului bugetar separat. Și în ședința următoare, votăm și, dacă este cazul, procesul verbal de inventariere cu completările care se impun. Și cu mențiunea, desigur, să găsim și soluții la acolo unde autofinanțatele merg în minus. Autofinanțatele am găsit soluții, nu am acest probleme. Păi, nu trebuie. Mi-am expus. Am găsit acum soluții. Le găsim și vor găsi... Domnul primar, eu mi-am expus punctul de vedere. Nu, dar deci am găsit tot împreună. E bine, e bine. Păi,
De ce suntem aici? Da. Să găsim soluții, că asta e Diferențele alimentarii sunt diferențe pozitive. Mai ales că s-a făcut și reevaluarea la pădure, deci rezultând o diferență de 33.122.759 de lei. Dar o să primiți procesul verbal mai amplu pe fiecare tip de mijloace fixe. Separat, care au fost creșterile și descreșterile. Să vă da. Da. Nu se supune Alexa la vot. Ok, ați înțeles, stimați colegi. Supunem la vot. Cine este pentru? În afară Alexei numărul 9. Așa. Abține. Domnul Buzatu. Legat de autofinanță. Punctul 9. Da. Și împotriva 9. Ok. Trecem la punctul 7 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind stabilirea cotizației pentru anul 2016. Eu vă propun să vă recitesc punctul 7 și 8. La un loc să le dezbatem la un loc. Proiect de hotărâre privind stabilirea cotizației pentru anul 2016 la patrimoniul ADIS Bacău și stabilirea cotizației pentru anul 2016 la patrimoniul ADIP. Deci cele două asociații. Dacă poate să ne prezinte cineva, Comisia de Buget Finanțe? Avem... Ce adresă vă prezinte? Sau v-au prezentat, până dumneavoastră ați propus să ne prezinte cum s-au cheltuit banii și de pe a venit cotizația mărită. Deci care sunt modificările? Modificările sunt în 2015 cotizația la ADIS a fost de 5.000 de lei și mai plăteam încă 10.000 de lei la Ecovalea Muntelui, deci noi plăteam două cotizații. Acum, nemai având cu Ecovalea Muntelui contract de prestări servicii pentru salubrizare, normal, s-a transferat totul spre ADIS. ADIS-ul are un aparat propriu de colectare a acestor deșeuri. Cât este cotizația? Okay. Da. Dar cotizația a primit în proiect. 15.000 la ADIS. Știu că s-a modificat de la anul trecut la anul ăsta, nu? Da, dar motivat de ceea ce a spus domnul primar. E sunt banii de acolo, nu se mai dă la Ecovalea, nu trebuie să dă banii din. Deci suntem un tot același sumă. Și la ADIB, la ADIB a fost domnul Cristian Sandi la Bacău. Și ni s-a motivat că Crabul are lucrările de canalizare și de stație de epurare, vor angaja, începând cu 1 aprilie 2016, două persoane, doi ingineri, pentru a îmbunătăți activitatea Crabului și vor fi probleme cu branșarea la canalizare. Deci sunt niște cheltuieli care așa le susțin. Plus, în 2016-2020 se urmărește un proiect pentru canalizarea zonelor unde nu s-a ajuns. Sălătruc, Păgubeni, Plopu, deci vor... Etapa a doua. Etapa a doua, da. Da. Cred că astea sunt comentarii de partea colegilor acelea. Doamna Mititelu, urmează domnul Buzatu. Nu știu ce înseamnă ce reprezintă cotizația, nici la ADIS, nici la ADIP. Probabil trebuie dată din partea primăriei, din fondul de primăriei. Și ce reprezintă această cotizație dacă noi, atât la ADIS cât și la ADIP, plătim fiecare cetățean? Suntem membri. Poftim? Suntem membri. Și dacă suntem membri, suntem pedepsiți? Și ai statut. Membri asociației. Statut prevede cotizație. Și
Cotizația mi se pare mare. Suntem membri egal Valea Muntelui. Suntem membri egal Valea Muntelui, dorim o cotizație de 10.000 de lei. Da, ce înseamnă cotizația asta? Spre exemplu, anul trecut, prin egal Valea Muntelui, am avut un proiect implementat cu drumul ăla, la accesibilizare zone agricole. Da. Deci sunt lucruri care cineva nu chiar stă degeaba acolo. Din cotizații, nu din cotizații, noi trebuie să susținem asociația. Din cotizații sunt salariile probabil la angajaților în trecerea salarii, utilități, exact. Proiecte de mers, ce fac pentru noi. Cotizația crește de la anul. Cotizația crește de la anul, da? Nu, da. Deci au fost 5.000 la ADIS și 10.000 la Ecovalea Mare. Am fost la Ecovalea Mare. Am terminat cu Ecovalea Mare. Da, și cu suma de la ECO intră acum la ADIS. Da. Păi serviciul. Ca și la ADIS, ca și la ADIP, poate ne spune domnul Sarvaru, cunoaște mai bine la ADIP situația. Ar putea să ne spună. E și consilier, putem să discutăm de ea. E normal să susții acționarea respectivă. Ea este aprobat în cadrul adunării generale, deci e legal. E argumentată, cred că și banii se folosesc cum trebuie. Nu banii se mai și întorc. Să mai sunt doar sub serviciile și ceea ce fac ei, e clar. Până la urmă, Eco Valea Muntelui și ADIS sunt două entități diferite. Da? Da. Nu se fac. Eco Valea Muntelui ne ridica nouă de rămâneștenilor tot ce se vrea cu noi. Da. Ne mai avem contract, nu ne mai ridică. Nu mai are nici echipa care lucra. Nu mai are echipa care nu mai are. Licență, echipa s-a dus echipa de la ADIS. Și făcea Eco Valea Muntelui, adică v-am spus și cotizația. Da. E foarte mult de la 5.000 la 15.000. Dar nu 5.000, 10.000 dădeam la Eco Valea Muntelui și 5.000 dădeam la ADIS. Dar s-a preluat întreg serviciul, doamnă. Da. S-a preluat întreg serviciul, deci... Deci doar pentru că au preluat o domnul Buzatu, eu chiar am avut azi o discuție înainte de începerea ședinței și am spus că pe viitor orice măsură care se va lua în primărgătoare, NAGA, ADIS sau ADIM, vom avea o întâlnire în cadrul Consiliului și vom stabili, domnule, votăm majorarea taxei? Nu. Atunci NAGA nu va vota reprezentantul nostru sau votăm la ADIS majorarea taxei? Nu. Nu votăm și venim cu argumente, adică Consiliul să dea girul ăsta. Până acum nu s-a întâmplat. Cerem argumente și la ei. Da, da, da. Da, mulțumim. Domnul Buzatu, vă rog. Eu revin cu punctul de vedere pe care l-am avut și cu altă ocazie. Cele două societăți sunt surori, au găsit modalitățile financiare care să le aducă profit, dar pe buzunarul nostru, al primăriei, al Dărmăneșteanului. Vorbeați aici de Eco Valea Muntelui. Păi ăștia au făcut ceva pentru Dărmănești. Nu le-am dat doar cotizații. Au strâns gunoiul din Dărmănești, ne-au mai făcut și un drum pe la Schembre. Deci au făcut ceva. Egal, Valea Muntelui. Da, așa este. Dar oricum, dacă ei vor cotizație pe lângă prețurile destul de puterate pe care ni le pun, păi să vină la, aici la masa tratativelor și să negocieze, în sensul că vin nu cu părerea lor și pleacă tot cu părerea lor. Vin cu părerea lor, o punem și pe a noastră pe masă și credem la, facem un medie între cele două păreri. Nu? Asta înseamnă negociere. Dacă vin așa cum a venit domnul de atunci și nu, e bătut în cuie, 9.25 și cu asta gata, păi asta ce înseamnă? N-am fost de acord. Păi n-am fost de acord, dar vedeți, ei vin în continuare și ne iau gunoiul, dacă ei dacă noi n-am fost de acord și ei ne-au spus că ieșim din ADIS, trebuia să nu mai facă nicio activitate pe Dărmănești. Vin în continuare. În continuare vin cu modelul de contract, în continuare vin cu cotizația care se mărește de la an la an și tacit, așa, subtil, noi suntem în continuare membri ADIS-ului și acceptăm și noi tacit treaba asta. Păi de ce să o acceptăm? Cum se spune aici, mai găsim și soluții pe plan local, știu eu. Găsim alte soluții, vedem alte primării din cealaltă parte a țării, cum procedează, nu?
Așa cum nu suntem noi mulțumiți, așa sunt nemulțumite și alte primării de pe Valea Produșului. Nu știu, eu personal... Facem parte din primările care suntem nemulțumite. Eu personal, până când nu se clarifică toate problemele relației dintre noi și ADIS, nu pot vota o cotizație. Adică le dau în continuare bani pentru ce? Să clarifice întâi problemele, să cădem de acord în toate aspectele activității pe care le desfășoară la noi, și după aceea plătim și cotizații și orice. Dar să fie și în avantajul nostru, că nu, deocamdată nu suntem avantajați. La ADIP la fel. Ei, toată rețeaua este a noastră, o exploatează ei, dar nu au făcut nimic. Vin și ne scot ochii, că țin aici câțiva muncitori. Păi ar fi culmea să nu mai fie și câțiva muncitori care să întrețină cât de cât instalația asta, o să facă niște mici lucrări. Dar noi avem, am zis-o, și altă, o altă ocazie. Avem zone unde iarna îngheață traseul. Păi să le refacă. Avem părți din localitate care n-au apă potabilă. Păi să vină să facă rețeaua în continuare, să o extindă. Deci, să, nu știu, nu trebuie să mai acceptăm niște soluții care ni se impun. Că nu avem de ce. Faceți propuneri ca să ieșim din această asociație, domnul Buzar. Păi așa am făcut propunerea. Dumneavoastră, ca primar, cu tot aparatul pe care îl aveți. Nu, Consiliul Local. Nu, bun, păi din punctul de vedere al Consiliului Local, uite, cred că asta e propunerea pe care pot să o fac eu. Nu discut în numele tuturor, că poate nu-ți dea propunere, dar din punct de vedere personal o spun. Cred că trebuie să mai găsim și alte soluții. Măcar să ne informăm, să vedem dacă în toată lumea asta e așa ca la Dărmănești, atunci... E informat. Ar fi bine dacă ați prevenit cu soluții, să știți că am fi de acord să fie prețul mai mic și la salubizare, și la apă în Dărmănești, cred că toți dintre noi ar fi. Să chemăm puțin... Dar hai să găsim soluții. Soluția, să chemăm puțin parlamentare care vin în campanie aici, să găsească ei soluția legală. Să nu mai dea mână liberă unor mastodonți ale afacerilor să-și impună lor punctul de vedere. Să-i chemăm într-o zi aici să discutăm cu până lor. Să le spunem. Problema e că 25-26 de ani am vorbit foarte frumos și vedeți cum am ajuns. Toți am vorbit frumos. Da, da. Noi vorbim de activitatea asta de prin noiembrie, parcă. Și nici acum n-am dezlegat. Vedeți, suntem membri la ADIP, de exemplu, din 28 martie 2008. Da. De atunci plătim în fiecare an cotizația. Fără să avem niciun fel de... Acum era cotizația 5 milioane atunci. Și acum sau 50 de milioane. Am... 5 milioane era cotizația, fiindcă nu s-a făcut nimic în Dărmănești. Nu era canalizat. Și era pe timp... Păi de timp. Problema este că suntem asociați. Am votat un statut. Ne-am asumat niște obligații. Avem și drepturi, dar avem și obligații. Dacă vrem... Am trecut de se vea doar o treime, din moment ce anul ăsta avem de 3 ori mai mult cotizații. Nu, la ADIP e cu 5.000 mai mult, la ADIP. Deci a fost 15.000 și acum este 20.000. La ADIS, v-am spus, plăteam și la ADIS și la Eco Valea Muntelui și acum este o... Ei își fac foarte bine. Dar e vorba de ce plăteam noi. E vorba, da, serviciu prestat de ADIS. Ei, acolo, ca entitate, pentru Dărmănești, făceau o parte, doar o treime din ceea ce trebuiau să facă pentru Dărmănești și acum fac în întregime, deci o pescuit de 3 ori. Da, stai să vă spun, anul trecut, spre exemplu, serviciul de salubrizare la Dărmănești se făcea în proporție de 50% de Eco Valea Muntelui și 50% nu mai știe primăria ce făcea. Deci lucrau încă 20 de oameni și cărau în toate părțile. Acum primăria nu mai face asta, doamnă. Deci nu mai cară cu tractorul, nu mai... Deci totul e preluat de ADIS. Acum facem și o socoteală. 100 de tone de gunoi menajer se duce unde trebuie să ducă, sper. Da, vreau să vă spun și eu două cuvinte, de stimați colegi. Într-o ședință anterioară a fost pe ordinea de zi același subiect. Dacă vă amintiți, și l-am respins. Atunci, Comisia de Buget Finanțe l-au respins înainte să ajungă la noi în dezbatere. Deoarece s-au pus problema că aceste ADIS și ADIP
să ne prezintă situația financiară, ce se întâmplă cu acești bani din cotizație. Și era în discuție să se transmită la dânsii o notificare în care dânsii să ne prezintă aceste subiecte. Din câte aflu eu la momentul ăsta, n-am primit nicio notificare. Ce se întâmplă cu acest s-a prezentat. De exemplu, am discutat cu reprezentanții ADIS, cu domnul Laru. Domnul Sărbar poate îl cunoaște. De la ADIP. Și mi s-a spus că dacă nu plătim cotizația, există și alte soluții, acțiuni în instanță. Din moment ce suntem membri asociați și am votat statutul și ne-am asumat... Da. Notificarea dânșilor trebuia să vină și pentru acele majorări de preț. De ce? Se angajează și doi ingineri începând cu viața. Iar scris la primăria de noi. Poftim? La majorării. La până am aprobat noi, toți. Nu, mă referam la majorarea taxei. Cotizație. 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 Nu majorarea prețului, vorbim de majorarea cotizației care s-a modificat de la un an la altul. Vreau să spun doar atâta. Am preluat în 2008 sistemul distribuției a Dărmăneștiului cu probleme cu bunurile și relele care e așa. Am cu 2280 de abonați. Avem peste 3400 de abonați la ora asta. Acolo unde a fost nevoie să facem extinderi, în secunda a doua am fost pe Metereze împreună cu primăria, sigur că da. Am dat tot concursul. Ne spun în loc lucrurilor pe nume. Acolo societatea a avut investiții foarte mari cu acea conductă care domnii dusă și cu bani împrumutați probabil și trebuie să plătească. Dar ce mai referiți, domnul Săpar? Conducta care s-a dus la Bacău? N-am dus-o noi. Nu. Deci societatea nu a avut. Nu a avut până la această dată. O finanțare, dată. Dar iar trebuie să fim noi cu bacăoane sau cu proiectele. Câți bani a cheltuit primăria cu extindere? Da. Domnul Săpar, vă rog. Toate regionale am cheltuit bani. Cu extinderea nouă, care am făcut-o în cei 8 ani de zi. Extinderea o să face din cotizație. Ce extindere? Pe sigur. Domnul vice, de la 2200 de abonați la 3400, cum crezi că s-au branșat cu oamenii? Nu s-au primit o taxă de branșare. Au lucrat voluntar. Noi am făcut primăria. Noi am investit. Noi am băgat capa la lucruri. Noi am făcut Împreună cu noi. Asistență. Și ne asistență. Diferență să dați asistență de pe mal. Nu e asistență de pe mal, domnul vice. Domnul vice, nu e asistență de pe mal. Am fost acolo în șanță, am făcut, am pierdut apă. Nu, noi pierdut 50% din cantitatea de apă din Dărmănești și o pierdut până. Noi am venit cu materiale, nu am venit crabul cu nimic. Și aveți impresia că crabul nu a pierdut, nu a avut... Noi am venit nimic în Dărmănești. Dar să nu e problema. Munca ca să mai să dublăm aproape numărul de abonați, munca executată de echipele Crabului. Oamenii n-au fost racordați la altă, nu când au avut conducta în fața părții. N-au fost racordați. Păi și ce au venit primăria să-i racordeze? Nu, dar ei au plătit. Acest serviciu s-a plătit. Nu e vorba de cotizație aici. Nu e vorba de cotizație. Vreau să spun doar atât că cotizația asta motivează niște activități pe care le face Crabul. Eu cred că cotizația are o anumită valoare și care se reactualizează în funcție de rata inflației sau de comun acord. Nu știu cum așa, de la un an la altul nu e 20.000, nu e 15.000, nu e 5.000, e 15.000. Fără o fundamentare, fără o justificare. Acum nu, dumneavoastră că nu aveți nicio treabă, dar cotizația asta s-a pus într-o dar să vină să-și susțină. Să votăm pe rând. Domnul Cotfas. Eu cred că domnul Starpan este incompatibil. Nu știu cum o să votați, domnule, că sunteți incompatibili. Reprezentați firma Crab. Da. Nu știu. Dar de ce i-a explicat, domnule? Să vedem legea ani ce spune. De ce o ține să dăm bani de la cotizație? La o cotizație la care ești membru, un aviz sau un adit. Și dacă ți-ai luat un angajament. Dar nu cotizația o contestăm, ci prețul, mărirea. Quantumul ei. Faptul că se modifică de la un an. Cum nu este aprobat? Dar are un fundament, aia despre asta era vorba. Nu e fundamentat modificarea sumei. Majorarea sumei de cotizație. Aveți impresia că modificarea acestei cotizații s-a făcut
că verbal e vorbele să pierd. Că beau domnul Cofan, n-am înțeles să aluziem. Dar mulțumesc frumos, domnul Sarpan. Haideți să dăm cuvântul la următorul apărere. Domnul consilier. Adică cotizația nu e... Nu e nevoie. Dumneavoastră. Păi așa v-ați spus. Cotizația aceea? Da. Dumneavoastră reprezentați Consiliul Local. Da. Și nu clar. Eu reprezint în momentul când m-am răspuns direct Starparul care știe mai multe. Domnul Răspundeș, la televizor se lată toată lumea cât suntem de necivilizați. Da. Nu respectăm nimic. Că vorbim toată lumea... Da. Așa. Poftiți, domnul. În 2008, când s-a făcut această asociație, ADIP, ADIS, Dărmăneștiul, au trebuit să fie și ei membri și să facă parte în această asociație. Dumneavoastră, vă dați seama, noi nu putem să fim singuri. Toată lumea zice că putem să facem noi gunoiul, putem să facem, nu se poate. Cheltuielile sunt foarte mari și știm treaba asta. Deci ca să faci totuși, să intri în asociație de asta, eu zic, nu ne mai cramponăm, că bă, nu plătim, nu știu, am plătit din 2008 și până acum, am tot plătit și nimeni nu a zis nimic. Acum este și un an, acum e sfârșit electoral, hai să vedem noi că nu plătim. Uite noi ce am zis la ăla. Eu vă spun, frași, unii nu sunt în stare să-și facă o asociație de locatari, domnule. Nu sunt în stare și nu dau nume, nu sunt în stare să facă o asociație de locatari. Și toți spune de că atâta primim lecții de administrație publică locală și nu știu ce. Domnule, nu trebuie să fim chiar și cârcotari și nu știu ce. Suntem membri ai ADIP-ului și ADIS-ului. Avem un statut. Statutul ăla trebuie respectat și trebuie să plătim această cotizație. Ce să mai discutăm? Că nu știu ce... că să găsim soluții ca acești bani să ne trimită ei... ce să fac cu banii ăștia? Ce să... Așa da. Dar nu acum, domnule. Asta este, domnul primar. Chiar vă rog frumos, vreau să reprezentați ADIS-ul, domnul Cristi, am înțeles ADIP-ul, ei să vină cu un proces verbal, exact cum să cheltuiesc acești bani. Și atunci știm exact despre ce e vorba. Dar nu putem să fim noi, Dărmăneștiul, stăm singuri. Să stăm singuri, nu ne ducem nici la asociația cu tare. Vedeți, prin Gal Valea Muntului, aceea șosea care s-a făcut acolo. Bunărea e făcută. Și se mai pot obține bani europeni, se pot face, dar tot asociații. Că altfel nu poți să obții. Singur tu, Dărmăneștiul, nu poți să obții așa ceva. Vă mulțumesc. Mulțumesc, domnul coleg. Așa am pus problema și o voiam o modificare ce se întâmplă cu banii. Dar, de fapt, așa este. Ne-am înscris în 2008 și am făcut o cotizație, modificările, despre asta vorbeam. Și atunci, într-adevăr, soluția, părerea mea ar fi să transmitem prin reprezentanții noștri această solicitare ca dânsii să ne transmită ulterior o notificare o fundamentare a acestor cotizații. Deci, ce se întâmplă? Scrisă privind cheltuirea cotizației și o fundamentare pentru creșterea sumei cotizației pe anul. Da. O dat scris. Ca să avem un motiv scris. Mai aveți ceva de spus, doamna consilier Dicodim? Dacă mai e vreun coleg de-al nostru pe acest subiect, dacă mai are ceva de comentat cu vreun coleg? Nu. Supunem la vot taxele pentru aceste două asociații, ADIS și ADIP. Păi, mergem cu ADIS-ul, două puncte. ADIS-ul? Da. Pentru 7, ADIS-ul. Da. Cine este pentru? Cine se... Vă rog, abține, dacă este. 1, 2, abține, 3, abține. Doamna Nicolin, doamna... 4. Deci doamna Mitripielu, domnul Vizipiu, doamna Nicodim și domnul Cota. Și eu. Și domnul Regina. Abține. Împotriva, dacă sunt. Domnul Vizat este de prima. Trecem la subiectul numărul 8. Cotizația. Păi, da, vedeți, da? Abține, de ce sunt? 4. O, 1, domnul Buzat. Vot a trecut. Da, 8. Subiect 8. Cine este pentru cotizația la ADIP? Mă rog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Să mai luăm o dată. 1, 2, domnul Curteanu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9 grupite. Da. Abține, vă rog. Cot faci doamna Mirea, doamna Nicodim, domnul Buzatu, domnul Vizitiu, doamna Pipielu și domnul Șingă. Nu vorba de justificări, doamnă, nu nominalizăm ce a făcut. Să da, justifice. Spune ce face cu da. Nu e vorba că nu vrem să plătim cotizație. Noi dăm bani și da. Ne facem cu banii noștri. Suntem fierbii. Nu, acum la zic domnul Buzatu se abține. Adică la abținerea să vă rog. În alta comet am plătit 1.900.000. Da. Nu mi se pare normal. Ce-i faci cu banii? Împotriva noștri, nu sunt vorbim. Trecem la subiectul numărul 9 de ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind modificarea organigramei și statutului de funcții al aparatului de specialitate al primarului, începând cu 01.04.2016. Inițiatorul proiectului, domnul primar, avizează Comisia de Juridică pentru Administrație Publică. Da, prezint eu. Vă rog, doamna Alina. Da, având în vedere hotărârea Consiliului Local 50 din 2015, prin care se aprobă organigrama și statul de funcție al aparatului de specialitate al primarului și al compartimentului public comunitar local de evidență a persoanelor, apoi articolul 36 alineatul 3 litera B și articolul 66 alineatul 1 litera A din legea 215/2001 privind administrația publică locală. Având în vedere finalizarea proiectului Centrul Național de Informare și Promovare Turistică Dărmănești și articolul 5.3 din Ordinul 1096/2008 pentru aprobarea normelor metodologice privind acreditarea Centrelor Naționale de Informare și Promovare Turistică, înaintăm spre aprobare modificarea organigramei și a statului de funcții al aparatului de specialitate al primarului orașului Dărmănești prin înființarea unui post de consilier 1A, cabinet primar, funcție contractuală și a unui post de referent 1A în cadrul Centrului Național de Informare și Promovare Turistică Dărmănești, tot funcție contractuală. Da. Stimați colegi? Între perioade determinată sau nedeterminată? Mă refer la postul de consilier al primarului. Determinată. Determinată. Cât deci contractuală. Primarului. Exact. Deci aceste posturi se vor scoate la licitație sau s-au stabilit? Păi acum dacă de se aprobă înființarea posturilor. Mai are 2 luni și începe alt mandat. E nevoie și de celălalt post pentru... Este necesar pentru acreditarea Centrului Național de Informare și Promovare. Mă gândeam că acum mai imediat să este o persoană angajată. Da, pentru a fi acreditat este nevoie de 2 persoane. Orarul, programul de funcționare este de la ora 10 la 17 de luni până duminică. Și nu poate să stea o singură persoană. Noi ne-am gândit în cadrul primăriei la ne mai cereau un post pentru da, pentru acreditare. Pentru acreditare. Și am zis să folosim o persoană tot din interiorul primăriei, să nu mai că n-avem nici la buget n-am prevăzut aceste sume. Da. Și vom trece băiatul de la cultură să exact. Fie acolo, să avem, că ne obligă legea. Dar practic... Trebuie înființat postul. Înființat postul, dar noi îl trecem de la cultură, îl trecem la... Dar practic, ca activitate, cred că și o persoană e prea mult acolo, nu? Da, acolo, dar trebuie sâmbătă și duminica să fie permanent persoană acolo, fiecare sâmbătă și duminica. Asta e procedura, deci am beneficiat de fonduri europene, trebuie să respectăm banii înapoi. Am înțeles. Nu poate fi acreditat centru. Altcineva, dacă... Vreau să scrie la cuvânt între colegii consilierul. Domnul consilier Buzatu, vă rog. Eu cred că ar mai trebui lăsate cererile astea de personal, viitoarea legislatură. Mai avem 2 luni și ne apucăm să punem pe capul celor care vor veni niște, știu eu, niște oameni care, ce să zic, poate nu se încadrează niște studii. Nu? Mă refer la Centrul de Informare Turistică. Păi așa am stabilit cu toții, am gândit-o cu toții aici, că trebuie cineva cu studii superioare. Este studiu superioare, domnul superioare. Păi, ce studiu?
Cine? Cel de-al doilea a fost modificat de medii. Persoana care a răspuns. Iacob. Da, a fost compus, a venit la prefectură. La ai fată cu sute și perioadă. Dar mi-au venit la al doilea post. Sunt două posturi? Exact. Da, a venit în disc, nu poate funcționa. Și noi ne-am gândit să nu mai primim o persoană acolo, să luăm tot din cadrul primăriei o persoană, să zicem că exact. Avem un post acolo, de la cultură. De la cultură și acolo să ne trebuiască altă... Nu mai trebuie, el tot acolo rămâne. Noi trebuia să mai scoatem un post la concurs acum, domnul profesor. Zic, n-are rost să scoatem post la concurs pentru... Da. Dar hotărârea trebuia dată. Explicați un pic postul de consilier la primarului, cabinetul primar. Doar așa, trecut aici. Postul de consilier al primarului, doamna până la alegeri trebuie să predea și serviciu de... Deci nu mai e secretarul primăriei. Da, doamna Mica, și își va preda atribuțiunile. Și în perioada asta e un post de consilier, pentru că sunt lucruri care într-o primărie nu poți să zici, băi, pleacă omul și rămâne așa. Deci postul exista, nu? Da, exista, numai nu era ocupat. Vine imediat cu Drăcești. Da. Sunt două posturi. Deci are drept, m-au luat doi consilieri personali. În statul de funcție explic, avem două posturi de consilier, nu? Unul juridic și unul economic. A fost ocupat. Da. Timpul lui domnul Spiridon a fost ocupat. Un singur post și pentru o perioadă de două luni determinată sau trei. Consilierul primarului este perioada mandatului primarului. Dacă rămâne actual, poate duc consilierii continuare. Vreți să plecați? Era necesar acolo. A plecat primarul, cum este consilierul ăla acolo? Prin bunăvoința domnului primar. Da, așa este. Și așa mai sunt două luni, domnul inginer, după aia va vedea. Din punct de vedere legal, nu gândesc. Dar este prevederea în legea administrației publice locale ca pentru primarul la oraș să aibă doi consilieri. Aici la informații, da. A venit domnul Mitrev să-l dăm voie să ne spună despre postul, despre subiectul. A doilea post la centru de informații. Da, Mitrev, le explic situația postului. Da, se numim, noi am depus proiectul pentru informații, în anul 2013. În 2013 era celebra ordonanță dată pe vremea lui Bruc, în care erau 7 persoane ar trebui să iasă din proiectul publică ca să poată să fie angajată o singură persoană. În ghidul de finanțare al proiectului, se spunea foarte clar, ca să poată să finanțeze autoritatea de management proiectul în centrul de informare turistică, trebuia să angajăm minim o persoană. Deci așa scrie în ghidul de finanțare. Minim o persoană, poți fi 1, 2, 3, 4. Am înțeles că Piatra Neamțu are 4 persoane angajate. Am terminat, săptămâna trecută, între 15 și 17, a venit auditul de la București. Chiar ne-au felicitat, a spus că a ieșit un centru așa cum trebuia să iasă, din 100 de puncte am primit 98 de puncte. Urmează pasul 2, de acreditarea centrului de informare turistică. Ca să-l acredităm, există un ordin, ordinul numărul 1096 din 3 septembrie 2008, care spune următoarele. În vederea obținerii certificatului de acreditare, Consiliul Local și Consiliul Județean, sub ordinea cărora funcționează Centrul Național de Informare și Promovare Turistică, vor întocmi o documentație cu următorul conținut. Cerere tip, fișa centrului de informare turistică, copia hotărârii Consiliului Local sau Consiliului Județean de înființare a centrului, documente care atestă calificarea angajaților și copia contractului individual de muncă. Deci la punctul D apare copia documentului care atestă calificarea. Iar la punctul 5.3, personal și programul de funcționare. Cel puțin o persoană care conduce Centrul Național de Informare și Promovare Turistică calificată ca director de centru de informare, e persoana care este angajată la momentul acesta, și o persoană calificată ca agent de turism sau agent de turism. În proporție de 50% din totalul personalului. Deci avem o persoană ca și director de centru și o persoană ar trebui să mai avem ca ghid sau agent de turism. Iar programul minim de funcționare este de luni până duminică, tot în acest ghid apare, de luni până duminică între orele 10 și 17. O singură persoană nu poate să stea de luni până duminică între orele 10 și 17 pentru că depășea cele 40 de ore săptămâna. Da. Mulțumim, domnul manager. Mai sunt comentarii pe acest subiect? Vă ascultăm.
Dacă nu mai sunt comentarii, supunem la vot acest subiect. Cine este pentru? Abțineri dacă avem. Domnul Buzatu. Împotriva? Așa. Trecem la următorul subiect pe ordinea de zi, vă rog. Proiect de hotărâre privind organizarea rețelei unităților de învățământ preuniversitar de stat din orașul Dărnăuș pentru anul școlar 2016-2017. Despre rețeaua școlară am mai discutat. Singura modificare este că apare ca structura arondată Liceului Tehnologic, grădinița cu program prelungit din strada Energie numărul 25, parcă. A, aceasta este grădinița nouă, da? Da, grădinița cea nouă. Aici nu cred că sunt probleme, că în fiecare an Consiliul Local trebuie să aprobe rețeaua școlară pentru anul școlar următor. Deci grădinița care funcționează în momentul de față, nu, deci, grădinița deci care s-a construit din nou. În anul școlar 2016-2017 nu va mai fi grădinița din strada Popasului. Va fi grădinița cu program prelungit din strada Energie. Cea construită. Toată populația școlară va fi în grădinița școlară prelungit. Da. Dar nu e oblig... nu, nu vor fi deci toate grupele cu program prelungit. Depinde câți părinți vor dori să... Putem face disocierea între cei care vor fi cu frate și ceilalți. Sigur că dar este avizul conform al instituțiilor școlar. S-au făcut studii în acest sens. Vor fi și grele. Să zicem, într-o grupă de grădiniță, vor fi și elevi cu tarsă și elevi fără? Dar nu, vor fi grup, deci grupă compactă cu program de lungit și grupă cu program de mamă. Vor fi așa cum este. Vor fi patru grupe cu câte 20 de copii. Sper că... Da, da, sigur că cei cu program prelungit formează o grupă sau, eu știu, două, ceilalți cu program normal, separat. Mai am vrea să avem 80 de copii cu program prelungit acolo, dacă ai dat Dumnezeu. Asta... Ca să funcționeze la următoarea asta. Solicitările părinților... Asta înseamnă că patru grupe cu program normal se vor disocia aici în copii cu, în grupe cu program normal și cu program prelungit. Separat. Separat. Două și două. Sau... Nu știu dacă vor fi două și două. Vor fi trei și una sau... În funcție de anul scris. Am fost Consiliul de Administrație Liceului Industrial și mi s-a spus, doamna directoare mi-a spus că are 34 de cereri până acum. Cât are. Da. Deci 34 de cereri pentru... Program prelungit. Program prelungit. Da. Se primesc și din alte localități sau numai din Dărnăuș? Poate, și din alte localități. Dacă nu, disponibil. Dacă, mă rog, clădirea de acolo este cu destinație specială, grădiniță cu program prelungit, facem un amestec între cele două tipuri de grădiniță? Noi nu vrem să facem un amestec. Noi vrem să avem 80 de copii cu program prelungit. Vedem ce s-a întâmplat. Vedem ce s-a întâmplat. Deci, problema studiată de inspectoratul școlar, avizul conform. Că dacă n-am fost avizul conform, noi nu puteam să hotărâm la această dată rețeaua școlară. Deci, sunt studii făcute în acest sens, este o metodologie de stabilire a rețelei. Noi am făcut întâi solicitare către inspectorat, am trimis un proiect de rețea, și am primit înapoi avizul conform pentru proiectul de rețea propus de noi. Dacă nu mai sunt comentarii, vă rog să trecem la vot. Cine este pentru? Abțineri? Împotriva, toată lumea pentru. Proiectul numărul 11 de ordine de zi, proiect de hotărâre privind reorganizarea serviciului voluntar pentru situații de urgență. Îl avem pe domnul Dănuț Vârcu, care ne prezintă acest subiect. Prezentul proiectului de prevenire a organizării serviciului voluntar în caz de urgență. Am avut serviciul voluntar de urgență. Au intervenit în modificare în sens în componența serviciului, în care s-au retras, s-au mai pensionat din unii salariați, au mai plecat în Italia, în Spania. Am reorganizat serviciul după un nou schemă de reorganizare. Deci serviciul voluntar la noi se cadrează este de categoria a treia, este sub ordinea Consiliului Local al orașului Dărmănești. Serviciul voluntar este condus de un șef de serviciu profesionist în domeniu,
În componența serviciului voluntar sunt 35 de voluntari și 5 angajați. 5 angajați sunt cei 4 șoferi pe autospeciale strâns incendii și restul 35 de voluntari fac parte din mai multe scheme de grupă de intervenție, o echipă specializată în domeniul căutare-cercetare, o echipă specializată în domeniul științare-alarmare, o echipă specializată în domeniul de evacuare, în domeniul sanitar, aici sunt toți șefii, șofer sanitar, soră de Crucea Roșie, brancardier, echipă specializată în domeniul reparat și întreținut, ca mecanici auto, Mocondoreanu Dănut, Mocondoreanu Victor. Deci dotarea formației de intervenție este... Poftim? Le-ați citit, da. Și de organizare se va comunica Inspectoratul pentru Situația de Urgență al județului Bacău. Face parte din voluntariatul care domnul, face... Domnul Vâlcu, noi să fim de... Deci, doar ne solicitați... Doar componența. Reorganizare. Reorganizare. Dar aceste persoane care vor face parte de asta, se zică probabil la... Da, există un plan de pregătire, sunt instruiți trimestrial de către inspectorat. Da. Vă mulțumesc. Dacă sunt da, discuții bun, pe această temă, nu s-a scris nimeni la cuvânt, să pun la vot acest subiect. Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? Da. Subiect. Și mai avem punctul 2. Da. Eu am ajuns la proiect de hotărâre privind de la diverse, avem un raport de specialitate Subiectul numărul 12 de pe ordinea de zi este diverse, printre care avem o discuție pe procesul verbal din 2-2-2016. Avem o prezentare, nu? Un raport de specialitate de la impozite și taxe. Ca să inițiem un proiect de hotărâre pentru ședința următoare. Dacă sunteți de acord? Da. Sunteți de acord cu eu am pentru ședința următoare, vreau să fac un proiect de hotărâre pentru stabilirea încasarea și acordarea unor facilități pentru anumite categorii de persoane fizice care sunt stipulate în codul fiscal cu modificările și completările ulterioare la articolul 285. Eu am pus cum am gândit eu. Dacă e bine așa, pentru a ne eficientiza... Eu propun să începem cu acest subiect, să ne prezintă doamna șef de birou de la impozite și taxe, acest proiect care vrea să-l propun cu ordinea de zi la următoarea ședință. Am făcut un raport ca să vedem dacă facem sau nu facem această hotărâre, că am terminat de implementat numărul de persoane după acele declarații care le-am adus din teren. Și am hotărârea să putem stabili taxe în cadrul biroului, da. O bază legală, pentru că, așa, de exemplu, dacă mergem pe numărul de persoane unde sunt 7 persoane la 71 de lei de persoană, vă dați seama că și le-am gândit cumva și de-aia am făcut eu acest raport. Aveți în față. Am făcut niște propuneri, dacă rămân așa, dacă le mai completăm, considerați că trebuie să citesc eu? Da. Raportul? Aveți raportul în față. Da. Eu vreau să mă întreb ceva, dacă îmi permiteți. Spuneți. Dacă suma încasată de la persoanele care le aveți în baza de date la această 71 de lei de persoană, acoperă cantitatea de gunoi estimată a fi colectată pe parcursul unui an din Dărmănești. Da, acoperă. Așa cum am mers cu o persoană, două persoane și de la trei și mai multe să mergem pe 212. Și eventual să mai rămâne ceva. Mai rămâne ceva acolo. E posibil să nu plătească, să nu plătească. Da, nu plătească. Da. Mulțumesc. O întrebare am și eu, la punctul 4. Pentru familia căror membri sunt plecați la muncă în străinătate, chiar dacă nu locuiește nicio persoană, 71 de lei. Pentru că odată pe an toți vin, toți 4-5, vin acasă, fac curățenie și generează gunoi cât faceți poate dumneavoastră într-un singur an. Și le-a luat de o singură persoană. Da. Nu e o sumă mare, 71 de lei, își renovează și avem fi... Pentru a acoperi golul de încasări? Da, cred că e
o problemă. Mai aveam un pic. Da, la Rom, dar am înțeles bine. Pentru familiile de rom, cu domiciliu, stradă, nu știu ce, cartier de rom, 142 lei pe an. Ce înseamnă asta? Am trecut două persoane, adică titularii, dar ei au două soț, soții. Tot nu plătești. Nici pentru două nu plătești. Și am zis să mergem la sărbătoare. Cum? Pentru două persoane? N-am nimic împotrivă. De unde dacă nu vin să plătească? Păi vor veni. Trebuie să fie trecut. Nu mai e nevoie. Așa. Tu la cerințe vedeți cum vin să ceară. Îi trebuie și de remsul. Da. Păi asta este. Dar mă gândesc că scriptic ne încărcăm cu suma. Scriptic ne încărcăm, da? La bugetul total noi le adăugăm și la un moment dat vedem că... Dar mulți nu au nevoie de documente timp de un an, doi, trei. Și atunci trece cu vederea. Da, eu eram în opoziție cu doamna Vodița, acolo la pentru familia cu trei sau mai multe persoane, 212 lei pe an, iar la familiile de romi, deci indiferent, deci 142. Da. Deci mie mi se pare discriminare, că până la urmă și ei, trei, cei peste da, trei, ar trebui să aibă 212. Eu am pus ca și proiect, de-aia da. Adică ar trebui tot 212, da. Că-s români, că-s rom, 212. Deci cei 3 și peste 3, 212. Eu am pus-o în ideea cum va fi foarte greu să-mi pasez. V-am înțeles, da. Adică... Noi tolerăm. Doamna Păchița, să te mică. Poate eu, mi se pare că noi normal să facem discriminare. Când am fost cetățeni și ei... Stabilim, atunci mergem la toată lumea cu 212 lei. Nu-i nicio problemă de la ei. La ei. La oameni și la oameni. Da. Poate treacă din lume. Mai zic. După cum program, întâlnire. Vreau să vă duc părere la ea, că locuințe și case de bătate, dumneavoastră, dumneavoastră, de locuințe. Nu de ce? Dacă ai venit sănătate după un an, de sau în decizie, să vezi și așa. Domnul... Păi, dar stați acolo. Am zis că acolo, la cei care sunt... Nu, la cei care locuiesc în altă parte. Casă de vacanță, dermănești și locuiesc în altă parte. Ei nu percep taxă, iar când vin din sănătate sau o săptămână... Am mers fiind direct la casa de vacanță și la a doua oară... Mai mult, îi fac în zamadă. Am spus că vin o dată pe lună sau o dată la 3 luni. Și la 20 de aici. Și ei vin și mi-e afluiesc. Nu e corect aici. Și ei vin și mi spun că plătesc acolo unde au domiciliu. Păi acolo este de noi. Și aici nu plătut? Eu am spus că așa cum e, dar ei mergem la zonă. Asta a fost logica mea. Atunci la cel care are două locuințe în localitate, dar locuiești numai la una? La care locuiești numai la una și face dovada că nu are chiriaș, că nu stă nimeni acolo, cu nelocuit, îi luăm numai unde are domiciliu. Adică în prelungire a celor scus camară. De acolo la cei cu domiciliu în altă parte, cu casă de vacanță, cred că ar trebui pus o sumă modică, nu ca la cei care sunt locuitori ai localității, dar totuși o sumă modică. Mai aveți și ceva de asta? Eu nu am, eu vă răspund la ce vă întrebați. Haideți să vedem cum îi face să asta a fost completarea, vreau să... Deci am trei case, dar locuiesc numai la una. Plătești cu celelalte două. Dacă faci un dovad, dacă nu este locuit... Asta declarație din propriile spune. Nu stă nimeni. Zero. Nu am, aș vrea să am să plătești. Aici, dar la cum cu om. Să mai scrie cineva la cuvânt, vă rog frumos. Așa e chemat în civilizat. La cum cu om. Pentru locuințele și casele de vacanță, căror proprietari au domiciliu stabil în alte localități, dar nelocuite, nu se percepte taxe de salubritate. Și atunci, de ce o mai făcut casa aceea de vacanță în Dărmănești? Da. Ca să vină în vacanță, să facă mizerie. Nu vine singur, primește și musafiri, are site pe internet, are vizitatori, are cantaram. Produc gunoi. Și produc gunoi. De acord cu mine? Da. De ce mai făcut-o dacă nu o folosești? Am mers pe ideea casa de vacanță, în general, în zona Coada Lacului și acolo nu are acces. O mașină acolo de la Rompres ca să... Na. Dacă trebuie, nu s-a văzut exact. Păi atunci, haide să stabilim o taxă. În fața oamenilor, oamenii mi-au spus unui coleg că ei plătesc acolo unde stau, că stau o săptămână sau stau o zi. Nu generează. Nu generează. E bine, o taxă nu mi-a primit de persoane. Și la urmă, da. Vă rog, camară, vă rog să vă scrieți la urmă. Cred că ar trebui
ca cei care sunt plecați în străinătate și plătește... Vă rog să respectați și ordinea. Domnul Curteanu, răspundul. Eu vreau să vă spun, am o proprietate la Său, la care plătesc și gunoi, și PSI, și tot, toate taxele care sunt acolo. Locuită? Locuită? Deci nu. Deci nu. Nu pot să spun că e o casă de vacanță, dar... Exact la vânturi. Și acolo se plătesc. Pe ce eu dau de una taxă acolo? Pentru pompieri, pentru noi, pentru absolut tot. Care-i propunerea de taxă? Domnul Camara, vreți să spuneți ceva? M-a spus colegul. Vă rog să mă scrieți dacă vreau. Propunerea mea este ca la cei care sunt plecați în străinătate și plătesc o singură persoană, chiar dacă familia are mai mulți membri. S-ar părea puțin asemănător. Își aia din o dată de an, de pașă. Tot așa și cu cei de bucate de bani. 71 de lei și atunci aia la locuință. Altcineva mai vrea să mai dau de tot? E bine, s-o am de cu bani. Da, corect. Vă mulțumesc cu cauza. Iar cu categoria discutit, sunteți de acord. Deci sunt posibilități. Codul fiscal. Codul fiscal, dar pur și simplu le-am numerat. Domnul Buzatu, vă rog să prezentați problema procesului verbal. Trebuie să încep cu faptul că nici în momentul de față n-au fost făcute corecturile pe procesele verbale de pe site. 27 și 28 sunt făcute corecturile. Da, am verificat. Verificați din nou, vedeți. I-a dat băiatul care a spus. Nu știu, Ovidiu se ocupă și i-a spus. Dar putem că mă la poate nu le-a făcut. A uitat. Dacă sunt în atenția noastră și vor făcute mai recent și nu pe undeva... Bine, am făcut o mare vestică. 27 și 28. În rest, aș avea, bine, pe lângă celelalte observații pe care le-am făcut și cu altă ocazie, când se spune doar simplu, domnul X dă răspuns la și atât. Mă interesează în ce constă răspunsul. Da, am aici o scăpare, să o zic. E vorba de obligația aceea locală pe care am propus aici, dar fiecare să ne prezentăm un raport de activitate în calitate de consilier. Și se spune aici, în procesul verbal, domnul Destu a solicitat supunerea la vot a propunerii privind obligația legală a consilierilor local de a prezenta un raport de activitate. De a nu prezenta un raport de activitate. E vorba de un nu acolo. Că e important, totuși. Pe altfel, apare propunerea făcută de dumneavoastră și propunerea am făcut-o eu. Și dumneavoastră este cel care a spus votul să nu fie, să nu se voteze, să nu se efectueze raportul. Dar nu poți să interesa cu legea 215 în primul trimestru până la finele trimestrului anului următor. Dar atunci a fost făcută o propunere expres în sensul acesta, fiindcă am solicitat ceva, mă rog, președintele de ședință. Nu l-a supus la vot, dar a supus la vot propunerea domnului Vesta de a nu se prezenta un raport de activitate. Și doamna secretară, într-o ședință, tot la fel televizată, de trei ori a insistat cu degetul asupra mea că dumneavoastră ați făcut propunerea. Deci nu eu am făcut. Deci e un nu acolo, atât. Și un nu important, că în documente, fiecare și o literă este importantă. Păi, n-am un răspuns. Îl veți modifica, îl veți lăsa așa? Nu știu. O să citesc. Da, dar cele din 27, 11 și 28, 12 sunt puse pe site corectate. De acord, doamnă. Poate l-am citit eu mai devreme. Acum vreo trei zile am umblat și am văzut că nu erau... modificat. Și din cauza asta am readus în discuție problema.
Sunt lucruri, am spus-o și cu altă ocazie, lucruri care mă incriminează direct și fiindcă nu sunt, n-am nicio vinovăție în sensul acesta, de ce să apar într-un proces verbal care este un document, este un act, nu? Așa ca și procesul verbal pe care nu l-am acceptat astăzi privind inventarierea. E un document, nu trebuie făcut chiar așa aiurea. Iar aici e clar, v-am explicat ce se întâmplă. Domnul Bestu, eu am votat, am făcut propunerea să prezentăm un raport de activitate. Am înțeles acum că fiecare putem prezenta, dar fiindcă s-a creat atunci o discuție, domnul Despa a supus, a cerut supunerea la vot, să vedem, facem sau nu facem raport. Și s-a ajuns la vot, la votul de a nu prezenta un raport de activitate. Ori aici spune clar că domnul Despa a solicitat supunerea la vot a problemei privind obligația legală a consilierilor locali de a prezenta un raport de activitate. Din procesul verbal să înțeleg că dumnealui a votat ceea ce eu am cerut. O să reiau, să spun pe portofoliu. Mă, da, mă confundați că Andres cu domnul Budat. Nu, dar nu vreau să confundam. Și care vorbesc mult. Chiar am trecut azi. Azi am fost cel mai trecut din toți. Ați citit domnul consilier? Da, am citit. Mulțumim frumos. Dar am citit problema cu procesele verbale. La diverse am și altă. Acum vreau să știu cine să mai știe la cuvânt. Despa, domnul Budat. Nu scriu persoane în ordine, de cine s-a scris la cuvânt, domnul domnului primar. Eu vreau cu remorcă, cu lamă pentru dezăpezire, sărăriță, toate accesoriile. Deci consilierii pot să meargă să-l vadă, ca să nu fie discuții. Ați aprobat în ședință de Consiliu. Și vă mulțumim pentru că s-a adus un utilaj nou și va fi benefic pentru localitatea de mare. Da. Dar vreau să-mi gădesc ca să nu... Deci, eu plec să-l vad. Bine. Gata. Domnul Buzatu, vă rog să vă... Da. Domnul director de la școala 3, are nevoie de an pe care se aprobe Consiliul, primăria, nu știu cine, pentru niște lucrări pe care trebuie să le facă neapărat, de vorba de parchete, vorba de niște platforme acolo, și are nevoie de, dumneavoastră a depus documentația, dar se întârzie aprobarea banilor. Școala 3, domnul director Boca. La Prăzulești. Dar ei n-au bugetul luat? Au bugetul, dar sumele, nu știu eu care mai este procedura, trec prin centrul bugetar, prin primărie și de-abia după aceea ajung la director care poate să dispună de bani. Dacă sunt bani. Păi sunt. Pe elevi și sunt bani. Dar lui are bani în bugetul școlii. Dar nu există procedura și... Pe elevi și directorul Consiliului de Amplăți gestionează bani. A depus la centru bugetar documentația respectivă. Acum, centru bugetar, nu știu ce, care e relația dintre centru bugetar și primărie. M-a rugat să vă reamintesc de asta. Nu, nu la asta mă refer. Dacă trebuie sau nu să treacă prin aparatul financiar al primăriei. Da. După aceea, ziceam că la ora asta mai avem puțin și sunt probleme care aproape ca timp ne depășesc. Mă refer la faptul că nu știu în ce măsură sau cum, sau dacă s-au stabilit ceva aspecte legate de problemele de pășunat în Dărmănești, dacă
cum se va efectua plășunatul. Mai avem puțin, intrăm în aprilie și oamenii cu oile se duc. Unde se duc, nu știu. Dacă s-au stabilit regulile de plășunat. Smanatele încheiate am trecut. Noi nu puteam să mai fiecare an. Deci au contract de 5 ani sau de 7 ani. Da, da. Oamenii mai cer niște să se mai umple puțin la termenele prin care ciobanii sau crescătorii de oi să iese de pe zonele agricole, arabile, pe lucerne. Sunt în zona în zona asta, bază dărmănească, mai multe lucernuri pe acolo, care sunt păscute noaptea și se pasă noaptea. Da, continui. Mai era o problemă legată la ședința trecută. Am propus ca în ședința asta, sigur, a fost ori mai vizită, am încărcată, să stabilim niște reguli mai locale privind desfășurarea alegerilor locale, având în vedere că ne trezim după ce au trecut alegerile, că am lăsat mizerie, că am lăsat, mă rog, tot felul de aspecte inestetice pentru localitate. În campanie intrăm deja prin luna aprilie. Dacă până atunci mai avem o ședință și mai putem discuta problemele astea, bine, dacă nu... Am stabilit o ședință, am trecut sau ce păi, să le reluăm, să vedem în ce măsură ele mai sunt actuale sau nu. Că s-a schimbat și legea electorală. Da, există o hotărâre de Consiliul Local. Da? Trebuie să respectăm ceea ce am hotărât. Eventual să o recitim, să... Da, asta nu ne-a spus o ședința trecută, că altfel nu mai reveneam cu probleme în ședința asta. Dar acum eu nu înțeles. Iau hotărârea de atunci, iau legea și vedem ce se întâmplă. Aș reveni cu ideea ca din bugetul local să nu se mai folosească bani în scop electoral. Au apărut niște felicitări primise de Paști cu numele și cu ștampila primăriei pe el. Parcă așa. A cine? De Paștele Catolic. Felicitări? Nu știu. Da. De 8 martie. Era domnul consilier, era clar local. Consiliul Local și Primăria Orașului Dărmănești. Și dumneavoastră ați dat în calitate de consilier acea felicitare. După ce am văzut și eu, cer scuze că după ce am văzut că a buvnit internetul și Facebook-ul pe Dărmănești, că vezi, Doamne, au apărut acele felicitări mare. Mare minune ce a putut să facă Primăria Dărmănești, chiar m-am uitat și eu. Și era Consiliul Local și Primăria Orașului Dărmănești. Deci nu ați în calitate de consilier, ați felicitat. Îmi cer scuze că am intervenit peste dumneavoastră. Nu, n-ați intervenit peste mine, am clarificat problema. Înseamnă că și în anul următor, în fiecare an din 8 martie, Primăria felicită femeile din Dărmănești. E un gest frumos. Cred că a fost foarte frumos. Eu așa l-am văzut. E frumos, dar să menținem gestul ăsta în fiecare an, nu mai în anul electoral. Dacă se păstrează primarul, dacă se păstrează primarul actual, probabil că așa vor fi încă 4 ani. Nu, nu sunt cel care va veni. Astea sunt la diverse, domnului Dumnezeu. Mulțumesc frumos, domnul Dumnezeu. Finanțarea școlii de la... Domnul director a depus, după ce s-a adoptat bugetul local, în luna februarie, fundamentare. Știți că întotdeauna am discutat, la sfârșitul anului am primit fundamentare pentru transport profesori, am primit pentru burse, dar pentru lucrări nu am primit fundamentare. Când vor fi creșteri de venituri, la următoarele rectificări vom lua în calcul și cereri. Deci s-au mai venit cu tot felul de adrese, dar după ce s-a adoptat
bugetul. Noi, ei știu, de la început, de, în decembrie, noi primim cererile pentru anul următor. Deci nu am, o să vă dovedesc chiar, cu adresele. Chiar v-am rugat ca fiecare școală să primită înainte. Da, da, sigur. Deci, ei știu de acum, de atâția ani de când lucrăm, știu că așa, aceasta este procedura, că altfel nu avem noi de unde să știm absolut tot ce este. I-am chemat, am întrebat despre... Deci nu e posibil la o eventuală rectificare, da. Mulțumim frumos, doamna Adelinca. Urmează domnul Desta, domnul Desta, să pregătește domnul Mierci. Am o solicitare din partea unor cetățeni din strada Nemira și în special tronsonul ăla de la Biserica Evanghelistică, Evanghelistă sau cum, care e și nu știu ce cult este aia, și până la mine lasă cărăși la magazin. Ei au o fântână acolo, este chiar la Dorin Ardeleanu. Sunt foarte multe familii nevoiașe care nu au avut posibilitatea să racorteze la rețeaua de apă din zonă. Și folosesc acea fântână. Ei, a venit chiar Ghiță Popa, a venit la mine și mi-a spus, și cum pe câțiva, că din câte știu ei, fântâna aia s-a manucat ba una, ba alta, ei vor, oamenii ar vrea să o curățe, să-i dăm posibilitatea. Nu au, asta a fost, de fapt, motivul. Nu au bani și își permită să chirieze mașina de la primărie. Trebuie să facă nouă cerere. Deci să fac o cerere, că asta eram dispus, că le-am promis că o să vină prima șezii consiliu și să le... O să informez cu rezultatul. O a doua problemă pe care o am, Biserica Sfântul Gheorghe din parohia Poiana face centenarul de curând. Aș dori ca, printr-o hotărâre de Consiliu și o rectificare bugetară, să schimbăm înveritoarea, deci acoperișul acestei biserici. Să întărim turnul clopotniței, care dacă veniți, cei care suntem din zonă știu, este un real pericol pentru toți cei care participă la slujbe, deci oricând acea clopotniță se poate rupe, mai ales cum este acum, în perioada asta, când se dă roată bisericii. Dacă ferească Dumnezeu a venit clopotele alea pe cineva, avem victime acolo. Și aș dori să reușim, printr-un efort, să schimbăm acoperișul acelei biserici și să dorim turnul clopotniței. El și trebuie mutat. Nu știu, din... Astea erau problemele pe care... Avem o adresă de la părintele, doamna... Solicită niște buștean de lucru, nu? Solicită niște buștean pentru lucru. Da, și în ședință... În ședință extraordinară. Trebuie noi de încă, doamna. Domnul Mirlici, vă rog să las cuvântul, urmează doamna Mititelă. Vă mulțumesc, îmi cer scuze că dacă m-am tot foit azi, dar... Marci și serviciu, asta e. Normal. Sănătate, la revedere, să rămâi. Încep prin informarea domnului primar Blasov. E un lucru bun, e un lucru nou, un lucru care cred că va fi folositor localității. Dar unde vreau să ajung? Toate activitățile, toate lucrările, tot ce se acte normative care se aprobă, să se bage pe site-ul primăriei. Nu vorbesc numai numele meu, mi-a solicitat niște persoane să se bage toate activitățile primăriei pe site-ul primăriei. Eu am văzut tractorul băgat pe internet, domnul viceprimar. E un lucru foarte bun. Dar să apară și pe site-ul primăriei toate activitățile, hotărârile care se iau în primărie, în Consiliul Local, să apară pe site-ul primăriei. O altă problemă. În ședința trecută v-am informat de societățile care activează pe platforma Romunion. Sunt 5. N-are rost să vi le citesc. Am rugat o bidoană să-mi spună dacă vreuna plătește vreun leu la primărie. Niciuna nu plătește niciun leu la primărie. Folosește șoseaua, distruge, nu folosește. Și vă spun, una este de are garaj, depozită bușteni și livrează bușteni de acolo, îți două cu banzic, trei cu banzic și una de tâmplărie. Ba mai mult, mi se pare că numai una are câțiva angajați din Dărmănești. Restul au angajați din afara Dărmăneștiului. Da, tâmplărie. Deci, vă rog foarte mult
și domn primar, în sensul ăsta, ceva controle, ceva, eu știu, și v-am rugat și insist în continuare ca traseul acelor camioane de mare tonaj să facă prin bariera CFR-ului, prin partea cealaltă, către Triaș. Cât de cât s-o amenajat un pic strada aia, din nou o distruge, iar o sărit asfaltul din grob de care s-au pus, balastru și așa mai departe. Când trec pe acolo cu mașină de 60 de tone, deci mașină cu remorcă, te sperii câți butuci are pe ea, trece cu 60-70 la oră. Se scutură geamul de la casă. Mulțumim, domnul. Mai am, domnul. Încărcul. Vă grăbiți. A ridicat problema și domnul consilierul ăsta, Vesta, referitor la biserica din Poiană. E bine de în anii trecuți au fost preoții mai bătrâni, au fost mai vocali, mai insistenți și li s-au dat ajutor preoților care au fost mai insistenți. Consider că ar trebui să îi ajutați și pe ăștia mai tinerei care au intrat acum. Dar e un, cum zic, un necesar eminent la Biserica la Poiană, coperișul. Am înțeles de la domnul primar că s-a demarat în sensul ăsta, dar consider că trebuie să-i sprijinim pe preoții ăștia bine, care vor să facă ceva. Aia bătrâni, o parte poate să ia ajutor și de la prefectură. Asta e rugămintea mea pentru domn primar și pentru consilier. O altă problemă, biserica de la mănăstirea, de la gara de aici, din centru. A trecut cu conducta de canalizare chiar în zona unde erau plantați arbuște. O parte, câțiva s-au distrus, au rămas acolo un munte de bolovani și de pământ, mă rog, întors pe dos. Ce rugăminte am la domn primar și la domnul vice. Amenajat un pic terenul ăla acolo, eu am vorbit cu, adică și solicitatea preotului, amenajat un pic și dus niște pământ arabe. Domnul apostol a zis că ar avea de unde duce o basculă, două, să amenajăm terenul ăla acolo, după care să replanteze arbuștea aia la loc. Aia este o zonă de trafic, și o zonă care, oricum, e oglinda Dărmăneștiului la șoseaua națională. Deci, asta ar fi o altă rugăminte. Și mai am o ultimă problemă. Pe strada Gării, în urma executării, canalizării, ei pentru a-și, mă rog, avea un utilaj micut. Și ca să-l treacă dincolo de șanț, este, știți, este șanțul ăla de scurgere de la Romul Ion până la Picoi. L-au înfundat cu balastru. Acum eu rog, ori să insiste mai mult. Eu am rugat când au venit și au curățat în urma lor asfaltării ce au făcut de acolo, l-am rugat pe maestru. Dom'le, ia și balastru ăsta care l-a spus aici. Da, da, mulțumesc, bine că mi-a spus. Cum a spus dumneavoastră, așa l-a ridicat și el, cum l-ați ridicat dumneavoastră. Deci, un utilaj să ridici... Să refacă rigola. Să ne spun de șană. Pentru că o să vină ploi. Trebuie tot pe ei făcută presiune. Ei sunt obligați și acolo cu pomii aia. Sunt obligați să refacă terenul exact cum au găsit. Domnul consilier, eu nu mă pot duce la ei. Am înțeles. Că eu m-am dus odată și... M-a trimis de la ei. Așa. Deci eu, domn primar, domnul vice, în consecință trebuie să... Astea sunt probleme, dar vă rog luați-le în calcul chiar pe toate care vi le-am spus, inclusiv șansul și cu societățile de acolo. Stabilim o zi, stabilim o zi săptămâna asta și împreună cu dumneavoastră vom merge, ca să nu credeți că noi nu luăm în seamă. Da, pentru că după aia știți cum, discutăm noi, discutați dumneavoastră și mai bine să fim împreună,
ca să... Păi eu nu mai discut. Dacă vreau să rezolv, sigur că n-am, nu am și discutat. Da. Dar da, sunt de acord să merg cu mea. Da. Doamna Militelu, vă rog. Da. Să pregătiți domnul Cabana. Am ridicat problema și în ședința precedentă. Este menționat în procesul verbal, dar nu suficient. Faptul că acolo, la Tăbuteni, pe strada Izvorului, e nevoie de o intervenție să curățăm șanțul, pentru că se anunță mai, luna mai ploioasă și din nou o să afecteze, deci apa o ia altfel decât curs normal, cum ar veni pe acolo, și o să afecteze iar grădinile oamenilor. Deci vă rog din suflet, sunt ferm convinsă că nu din reavoință, din, să zicem, din neputință, probabil ați avut multe treburi de rezolvat, dar vă rog respectos și sunt convinsă că o să rezolvați, să rezolvați cât mai repede posibil. Mulțumesc dintr-o. Dacă e nevoie, eu ajung și eu în zonă când, ca să vă arată exact cam ce ar fi acolo, să nu... Deci strada Izvorului, drumul spre biserică sus, în Păgubeni. Da. Mulțumesc dintr-o. Și mai mulțumim, doamna. Chiar domnul Canar. Mă văd în vedere că tot ce cu zona aceea că e circulat pentru mine, mai bun, pe casă, zona strada Păgubeni a Copasului, observ în față la dispensar și la grădiniță mașini care stau pe dreapta. E un singur parcat, e un singur sens de circulație care vine dinspre centru. Sau am văzut că au pus niște obstacole care sunt și-au făcut parcări alte persoane. Să amenajăm acolo în fața dispensar, că este loc destul, o parcare numai școală. Ies și copiii de acolo din grădiniță, printre mașini, vine altul pe acolo, fuge, copilul fuge. La grădinița Copasului. La unde e dispensarul? La dispensar acolo, fața dispensarului. Am întrebat doamna secretar dacă e sensul unic. Nu este sensul unic. Nu este sensul unic, dar se parchează în malul de... Se obturează căile de acces și rămân un singur fel. A fost o mică parcare în față la domnul Ardeleanu, s-au depozitat bolovanii cea mare acolo, 3-4 mașini în cap acolo, alte mai vin acolo. Dar de acolo și până în fața dispensarului, numai mașini în parcare. Copiii ies de la grădiniță, trec prin, vin unul în partea la altă, par printre mașini, îl zelești, că-i mic el. Și vezi că apare în față. Doamne ferește, un pat o zgării, vine cu reclamații. Până acum n-am auzit de asta, dar fi bine, m-am orientat, m-am gândit, dar fi bine, am menajat o parcare acolo. Străcat-o un pic gărtuțul ăla de lemn, este acolo, chiar în fața dispensarului, menajat niște speri. Da. Mulțumim, domnul consilier Camar. Domnul Curteanu, vă rog. Eu nu vreau să fiu mai scurt. Mă bucură foarte mult prezența locuitorilor din Dărmănești la ședințele noastre din Consiliu. Chiar sunt bucuros, dar și atitudinea lor, cum pun problema. Dar mă întreb, noi am avut o problemă foarte dezbătută în ședința din Consiliu, aceea cu banii de la APIA în 2011-2014. Cum se face, cum nu se face, atunci n-am avut nicio presiune. S-au luat bani, foarte mulți bani. Știm cine au luat banii, ce? Știm exact cum s-au împărțit. Eu chiar am discutat și am ridicat problema ca consilierii care erau președinți de organizațiile astea de asociații așa, să-și dea demisia că nu erau incompatibili. Repetă, procesul verbal e... Dar atunci nu am primit din partea populației niciun sprijin, nimic. Și au fost bani foarte mulți în joc. Cred că cei care au pus problema, au pus problema că sunt, într-adevăr, crescători de animale, cei care vin și sunt interesați. Dar unii mai așa, știți dumneavoastră cum. Aș vrea să fac o propunere, dacă m-a izbit așa cuvântul cetățeanului Müller sau domnul, foarte bine vorbit, Müller sau nu știu cum, în care ne-au spus că noi primim niște bani. Eu fac o propunere și încerc să vă spun, o voi face scris chiar la Parlamentul României, ca consilierii care vor veni în următoarele mandate să fie voluntari, să nu primească nici o indemnizație. Deci eu chiar am să vorbesc cu toți deputații din zonă care sunt aici, să ducă cuvântul nostru, să ducă cuvântul meu, nu al dumneavoastră. Și să nu se ia, dacă vrei să fii consilier, ești voluntar, vii și dezbați problemele primării. Vă mulțumesc. Și pentru parlamentare.
Mulțumim, stimați colegi, încheiem ședința de astăzi. Mulțumim și de participare, mulțumim și televiziunii HIT TV. Exclusiv. Exclusiv, cer scuze. Noi ne-am învățat cum mai interior.